Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Și sunt Câteva- aproape 23 de milioane. 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, I this. Oh, da, bum, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 21 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Donald Trump, Jerome Powell, piețele la final de lună, alegerile din România, datele economice care vin din ce în ce mai rău, pană de curent în Spania, pană de curent în Portugalia, ceva probleme și prin Franța. Multă lume a zis că suntem într-un atac cibernetic, deoarece asta se
vehiculează și se vehicula. Acum, desigur, pare că nu este un atac cibernetic, vă ziceam cel mai probabil nu vom vedea atacuri cibernetice acum, dar se va întâmpla la un moment dat. Vorbeam de asta de 2-3 ani de zile, nu cred că am ajuns încă în sfera aia. Bitcoin atinge targetul de $96.000 aproape, acum este într-o corecție similar cu bursa americană, deoarece, desigur, Donald Trump zice stânga-dreapta, dar încearcă să facă și lucruri bune, să înceteze războiul dintre Ucraina și Rusia, ceea ce ar fi destul de important, măcar dacă ar rezolva-o pe aia, dar pare că nu vrea în momentul de față, cel puțin nici Putin, dar nici Zelenski atât de mult să-l încheie. Desigur, Ucraina trebuie să dea partea aia din Crimea ca să poată încheia acest război. Apropo de război, Pakistanul și India, un alt butoi care stă să explodeze, se luptă de multă vreme pe acea regiune Kashmir, undeva din 1964, de când a început această luptă pentru regiunea respectivă, care a dus numai la probleme între cele două state, între Pakistan și India. Sunt și glume, desigur, pe internet că și pakistanezii și indienii cam arată similar și cam ar putea fi același popor, poate similar ca Rusia și Ucraina. Vă salut pe toți, sper că se vede bine, sper că se aude. Momentan sunt pentru câteva zile în România, asta o să se schimbe, deoarece o să avem live și vineri la șomaj și o să vorbim și despre luna asta care urmează acum mai. Putem continua această creștere care a început pe Bitcoin, dar și pe ETH mai sus, sau cumva luna mai vine cu o corecție, vom discuta imediat. Sigur, mulți dintre voi vă uitați la dezbaterea politică, numai dezbatere nu e, fiecare candidat se atacă cu fiecare, o să discutăm și despre asta pe scurt, deoarece nu este prea mult de spus, este un circ politic pe banii noștri, cam asta e, iar candidații sunt foarte slab pregătiți în majoritatea lor, cei care vin la aceste debate-uri, că sunt unii care nici măcar nu vin și vrem să-i votăm, nu? Că nici măcar nu putem să-i vedem la un debate față în față, să vedem ce se întâmplă, să vedem ce au un creier, da? Și despre asta un pic mai târziu. Datele economice încep să devină din ce în ce mai negative. O să vorbim și despre ce face Jerome Powell săptămâna viitoare la FOMC și desigur va depinde mult și de șomaj, dar și de datele economice care au venit destul de slabe, mai ales în piața muncii în această săptămână, date economice destul de slabe, plus astăzi colac peste popoză GDP-ul era așteptat undeva la plus 0,2, a venit la minus 0,2 pentru prima dată negativ undeva din 2022, iar Jerome Powell ne spune că toate lucrurile duc spre o netăiere în momentul de față, dar dacă te uiți economic, inflația este cât de cât sub control, în picaj, piața muncii destul de mult suferă, petrolul este într-o cădere destul de mare, care desigur nu pune cumva presiune pe partea asta de inflație absolut deloc. Dolarul american se prăbușește și situația economică din Statele Unite nu este prea grozavă. S-a certat și Donald Trump cu Jeff Bezos. De ce? Păi Amazonul cică a pus lângă prețuri și prețul tarifului, adică în prețul unui produs a afișat și lângă cât este impactul acelui tarif. Și desigur Donald Trump s-a supărat foarte, foarte tare pe asta, deoarece le arăta americanilor adevărul că aceste tarife de fapt sunt niște taxe ascunse. Desigur, Trump vine cu ceva important acum și asta desigur va decide ce se va întâmpla cu piețele mai departe. Face bugetul, ceea ce e foarte important și acolo o să vedem și taxarea. Dacă cumva nu mai ai taxe, cetățenii americani nu mai au taxe care câștigă sub 100.000 sau sub 200.000 sau cumva niște beneficii de la guvern, cumva ar putea fi într-o sferă destul de pozitivă acel anunț care sperăm să vină în următoarea perioadă, cumulat un pic cu și o înțelegere între China și SUA, care e destul de aproape, deoarece am văzut destul de clar că și Trump, dar și Xi cumva vor să se înțeleagă, au mai ridicat niște tarife, Trump a zis că nu rămân tarifele atât de mari, iar cumva ieri am văzut că China a ridicat niște tarife și pentru Statele Unite, cumva se rebalansează într-un fel acolo situația. A fost Trump cu Zelenski, au fost și au discutat la Vatican. Dacă ați văzut poza respectivă, o să vă arăt și eu imediat, dacă mi-am amintesc un pic mai târziu, în care stăteau acolo în catedrală, era Donald Trump și cu Zelenski, aveau două scaune și stăteau și vorbeau acolo și să se înțeleagă, ok? Să se înțeleagă. Acum, de ce s-a întâmplat acolo, nu s-a întâmplat în altă parte? Păi cumva imaginea că Trump vorbește cu Zelenski într-o catedrală, domnule, Dumnezeu ne vede și oprește acest război, Papa a murit și din moartea lui Papa s-a terminat războiul dintre Ucraina și Rusia. Povestea ar fost una incredibilă, dar pare că momentan ajungem acolo. Bun.
Lăsați comentarii pe chat dacă sunteți aici și discutăm imediat. Bun, vă uitați și la debate sau vă uitați sau nu vă mai interesează ce se întâmplă, deoarece am avut deja 2 debate-uri în care n-am înțeles absolut nimic, deoarece candidații se atacau între ei și niciunul dintre ei n-are un proiect real din punctul meu de vedere. Okay? Bun, sau măcar nu l-am văzut suficient. Bun. Cripto se comportă ca bursa deja. John Smith, cripto a stat foarte, foarte bine spre deosebire de bursa americană, mai ales pe ultimul crash. Aici ne referim în mare parte la Bitcoin, dar și celelalte altcoin care desigur au picat extrem de mult, s-au ținut binișor pe acea corecție destul de mare pe bursa americană, dar în special Bitcoin pentru prima dată, să zicem așa, istoric, nu a mai avut o corecție atât de mare. Țineți cont că S&P-ul a dat tot pumpul lui Trump de când a venit din atunci, în noiembrie, când a câștigat, a dat tot pumpul ăla înapoi. Bitcoin nu l-a dat, dacă l-ar fi dat, era acum sub zona de $70,000 să tranzacționa acolo. Cumva Bitcoin devine acum acel safe haven de care poate aceste piețe financiare au nevoie acolo lângă aur, care și aurul a început și el să corecteze, dar e la valori foarte, foarte mari. Am și scris ieri pe Twitter că cred că Jerome Powell data asta greșește să nu scadă dobânda de referință, mai ales dacă nu o scade în iunie, ar fi destul de periculos, deoarece datele economice îi cam arată că ar trebui să facă asta. Și foarte bine că am fost de acord cu Jerome Powell o lungă perioadă în materie de dobândă de referință și am considerat că are dreptate. Acum, din punctul meu de vedere, pare că nu are dreptate dacă nu taie dobânda până la ședința din iunie. Să zicem că acum face pauză pe 7 mai săptămâna viitoare. O discutăm și despre asta. O să mai discutăm, desigur, și ce s-ar putea întâmpla cu piețele și care ar putea fi lucrurile pozitive care ar putea veni, mai ales pentru ETH, deoarece tot pe 7 mai, săptămâna viitoare va fi foarte importantă, vom avea upgrade-ul Pectra, da? Și nu numai asta pentru ETH, și mai vine ceva important, până 1 iunie ar trebui să aflăm rezultatul faptului că dacă se aprobă acele staking pe ETF sau nu, ok? Deci asta o să fie foarte important, deoarece ar putea duce destul de mult hype în aceste piețe. Lucrurile arată binișor, chiar dacă astăzi suntem în corecție, lucrurile arată binișor momentan. Sperăm macro-ul cumva să nu se ducă în anumite direcții și din nou să ne penalizeze cumva Trump sau alte lucruri care se întâmplă în sfera economică. Bun. Nu ne interesează debate-ul Black. Păi nici nu prea ai ce să vezi. Adică o să vorbim un pic despre sfera politică, dar destul de puțin, deoarece vin alegerile duminică, dar nu prea ai ce să vezi. Candidați care se atacă între ei, oameni destul de nepregătiți, care nu știu să vorbească unii dintre ei, nu știu să exprime unii dintre ei. Adică nu asta vrem să vedem pe banii noștri. Și o să vă explic imediat de ce pe banii noștri. Poate cei care privesc aici nu știu, deoarece poate nu și-au făcut exact research-ul sau temele să știe că dacă un candidat ia peste 3%, toată campania lui poate să ia banii respectivi înapoi pe care i-a dat pe campania respectivă. Asta și la partidele politice. România, printre cele mai bune țări în care vrea să candidezi la prezidențiale și să-ți iei banii înapoi pe banii cetățenilor, nu? Cele mai permisive lucruri, legi, adică în alte țări nici măcar nu poți să faci campanie la televizor, adică nu știu, realitate, Antena 3, toate astea. Iau 500.000, 600.000 pe o oră pentru un candidat să-și expună punctul de vedere, nu mai zicem pe online și multe alte chestii. Trebuie să schimbăm asta din temelie. Noi să discutăm un pic mai târziu despre asta, dar întâi să discutăm despre piețe și lăsăm la final partea asta de politică. Bun. Vine ceva important pe ETH, pică sub un caz, zice Vincent Style. Dacă era aici câteva luni, probabil zicea că se duce la all-time high, acum probabil zice că se duce sub un K. Deci, cumva, oamenii devin din ce în ce mai bearish pe ETH. Din punctul meu de vedere, realist vorbind, ETH rămâne în continuare un gigant pentru partea de cripto și mai ales pentru partea de altcoin-uri, în a scoate ceva relevant din partea de blockchain și tokenizare, adică ceva relevant, nu doar casino și ce am văzut până acum. Sigur, mai sunt câteva bune, cum ar fi Sui, care s-a mișcat de excelent. Sui din nou a crescut extrem de bine, deoarece Sui vine din zona aia fresh, dar cumva a stat un pic departe de zona de meme coin-uri, deosebire de Solana, care și ea suferă acum. Ethereum este cumva, e o persoană care a trecut, să zicem, de 30 de ani sau de 35 de ani, dacă să o luăm așa, să facem o mică comparație, da? Solana are acum 20-21 pic de ani, petrece, face ce vrea, NFT-uri, face meme coin-uri, face DeFi, face toate alea pe care deja le-a făcut
da? ETH. ETH, pentru cei care nu știți, a trecut până ICO-urile, ICO Mania din 2017, a trecut prin DeFi Summer din 2020-2021, prin NFT-urile din 2021, prin meme coin-uri, a fost primul chain în care s-au făcut meme coin-uri, cumva l-a fumat pe astea, știi? Adică și pentru ei, vrem altceva și cumva vor să te așezi de partea și să construiască un pic mai lent și asta desigur la noi în cripto nu prinde, deoarece mulți de geni aici ne interesează doar să prindă prețul, dar în final ce rămâne? Vrem să și avem ceva pe partea de construire, să zicem ceva mai concret la nivel de aplicații, la nivel de tokenizare și multe alte lucruri, da? Cumva ETH și-a drumul un pic mai lent, deoarece le-a cam făcut pe alea, știi? Ca un om care trece de 30-35 de ani, a făcut toate chestiile alea pe care trebuia să le facă la 20, acum nu-i se mai par wow și vrea cumva să se așeze. Asta vrea să facă. Acum, desigur, tu nu trebuie să ai toți banii în ETH sau în Solana sau cum vrei să împarți toată povestea asta ca să ai cât mai bine, să zicem, portofoliu, în caz că una performează pe o perioadă și alta pe cealaltă perioadă. Bun. Taie 25 Jerome, nu cred că taie, deoarece s-a pus împotriva lui Trump, ar trebui să taie dacă mă întreb pe mine, dar desigur și Jerome Powell are povestea lui, că vrea să aștepte să vadă ce se întâmplă cu tarifele respective, să vadă inflația respectivă care vine sau nu vine din tarife. Rămâne de văzut, v-am mai explicat cu inflația din tarife, e posibil să vină, dar dacă intrăm într-un scenariu de recesiune care pare că acolo bate mai devreme sau mai târziu, cel puțin din punct de vedere al GDP-ului, da? În care dacă avem 2 trimestre consecutive pe minus, atunci ești într-o recesiune tehnică. Dacă bați în zona respectivă, atunci e destul de clar că nici oamenii nu o să mai aibă bani și de unde inflație. Adică poți să pui tu prețul la $15.000 dacă nu vine nimeni să ți-l cumpere. Ce faci atunci? Reduci prețul inevitabil. Deci da, rămâne de văzut. Jerome Powell a zis oricum că această inflație este tranzitorie, dar rămâne de văzut dacă taie sau nu, sau cum taie. Dacă taie normal, nu o să aibă un impact negativ asupra piețelor. Dacă taie dintr-o sperietură, clar că impactul o să fie negativ, da? Deci e bine pentru el să nu taie prea târziu, cum a făcut până acum, da, sau prea devreme, cum a făcut până acum, a făcut excelent, dar acum cumva lucrurile arată un pic diferit în sfera economică, nici nu mai poți să faci quantitative tightening ăla, n-ai cum să mai faci acum să retragi bani din economie, chiar dacă l-ai încetinit, ar trebui să-l oprești din punctul meu de vedere în momentul de față. Clar că lui Jerome Powell, ca și tuturor, le e frică de această stagflație. Stagflația este moartea unei economii. Stagflația, în mare parte, ca să vă explic un pic, este momentul în care inflația urcă și locurile de muncă scad. De ceea ce poți să zici că se întâmplă, nu se întâmplă momentan, dar ar putea. Momentan piața muncii începe să sufere și o să ne uităm imediat pe date, ceea ce asta inevitabil va duce la un șomaj mai mare și o să vedem vineri, o să fim pe live, da, undeva, cred că la ora 3:30 ora României sau mai devreme, atunci o să intrăm pe la 31 sfert, ceva de genul ăsta. Dar inevitabil când piața muncii suferă, ok, și oamenii suferă, dobânda scade, dar cel mai nasol și nociv, și asta e frica în piața în momentul de față, e să ai inflație în urcare și șomaj mare. Atunci intri în stagflație și atunci este foarte, foarte nasol, doar ce nu mai e creștere economică și atunci este nasol, nu mai e creștere nici pe companii care 75% dintre ele, cum și aproximam, au lovit partea de earnings-uri, inclusiv Tesla care n-a lovit a crescut, dar vreo 75% dintre ele au lovit. Astăzi vom avea niște raportări financiare, ne vom uita imediat să vedem cine raportează astăzi. Companii destul de mari vor raporta astăzi. Nu știu dacă rămânem până la închiderea bursei americane să vedem raportările respective, dar nu vă neapărat surprize, cum v-am zis și în trecut la nivel de raportări financiare. Mă aștept în continuare pentru acest trimestru bine. Vedem la următorul trimestru cum vor arăta lucrurile, având în vedere că poate vor intra ceva în vigoare din aceste tarife al lui Trump, care le pune, nu le pune. Apropo, s-au făcut 100 de zile de când Donald Trump este președinte. A promis multe, ca orice politician, a făcut destul de puține, dacă mă întreb pe mine, inclusiv tarifele pe care a vrut să le pună, l-a luat înapoi pentru 90 de zile, inclusiv pe Jerome Powell n-a putut în primele 100 de zile să-l forțeze să taie dobânda de referință, cu China n-a putut să se înțeleagă, momentan nu i-a mers prea mult, da? Nu i-a mers prea mult jocul, singurul joc care i-a mers a crashat piețele, nu știu dacă a vrut neapărat. Apropo, Trump a zis mai devreme că, domnule, asta nu este bursa mea americană, este a lui Biden. Adică, înțelegi la ce ne uităm în momentul de față? Din nou un circ și pâine. De data asta în Statele Unite
data asta cu Donald Trump, care ajunge la putere și cumva se schimbă, spre deosebire de cum era candidat în trecut, când era în opoziție, când zicea de Biden toate lucrurile bune, nu? Că și nici Biden n-a fost excelent, asta e destul de clar, dar măcar în mandatul lui lucrurile au stat cât de cât stabil. El a venit, a băgat bățul prin gard prin prea multe locuri și cumva lucrurile n-arată fenomenal momentan, dar, cum ziceam la început, e posibil Trump să fie acest președinte al extremelor, în care să ai extreme negative și extreme pozitive. Pare că extremele pozitive au început la odată cu începerea mandatului de președinte. E posibil pe la jumate sau la final să ai celelalte extreme. Depinde foarte, foarte mult cum se mișcă mai departe economia și dacă SUA intră în recesiune sau nu. E foarte important de văzut. Bun. Lăsați comentarii pe chat, imediat intrăm, facem și analize, ne uităm la final de lună aprilie, care destul de ok arăta ieri, chiar ETH venise pe verde, astăzi nu mai este, deoarece bursa americană a început să corecteze, Bitcoin o să închidă pe verde această lună și a atins targetul ăla pe care îl aveam undeva din zona aia de 76, 77, 80 de mii, undeva spre zona de 95-96. Din punctul meu de vedere e posibil să meargă mai sus, chiar după această corecție un pic intermediară, cum o numesc eu. Am făcut un update pe Patreon ieri în care ziceam că cel mai probabil vom corecta pe termen scurt, deoarece toți indicatorii duceau spre asta, duceau spre o corecție. Suntem la mijloc de săptămână, de obicei la mijloc de săptămână, miercuri, joi, găsești corecții de adeseori pentru piețele financiare. Vedem ce se întâmplă la început de lună mai, vedem șomajul vineri și asta va dicta într-un fel. Întrebarea acum de pe buzele tuturor. Aceste date economice care sunt proaste, sunt interpretate prost în momentul de față de piață sau sunt interpretate bine? Momentan nici piața nu știe încă, deoarece vrea să vadă ce se întâmplă cu șomajul, vrea să vadă ce se întâmplă cu inflația. De exemplu, dacă șomajul vine ridicat 4,3, 4,4 sau cine știe o surpriză majoră peste zona aia care îl va forța inevitabil pe Jerome Powell să taie dobânda și apoi vezi inflația în urcare, atunci e destul de clar că datele proaste vor fi interpretate prost, deoarece piața se va gândi, mamă, intrăm în stagflație, companiile vor mai avea profitabilitate, avem tarifele lui Trump, intrăm în recesiune și ne ducem naiba cu toți. Okay? Bun, deci momentan suntem încă probabil în zona în care lucrurile, să zicem, datele economice mai negative un pic sunt interpretate pozitiv încă, dar dacă vedem acea teorie cu stagflație, atunci ele vor fi interpretate negativ, adică datele negative negativ și datele pozitive pozitiv. Ai perioade și perioade în ceea ce privește spectrul economic, câteodată datele negative sunt interpretate pozitiv. De ce? Păi duce la o tăiere de dobândă, adică asta este gândirea pieței, dar dacă ele sunt prea negative și cumva sunt contrare, gen șomajul cu inflația, atunci ele sunt foarte negative, adică în sfera aia sunt foarte, foarte negative și dacă sunt negative vor fi interpretate negativ. Ok? Bun. Mai departe. Nu uitați de like, zice Mihaile Robert aici. Dacă vă place acest conținut, aveți butonul de like mai jos. Ce se întâmplă? Nu mai am bani de miel. Miel? Păi s-a dus Paștele. Ce miel? Adică gata, până la anul mai ai timp să faci. Bun. Mai departe, păcat că nu e un moderator să dea un ban. Cui trebuie să-i dăm ban? Ia zic, cui trebuie să-i dăm ban? E cineva pe chat, să-ți dai seama, oamenii vin și zic ce vor ei pe chat, moderatorii sunt și ei câteodată nu sunt, ok, bun. Am ajuns și fără genunchi, zice Tomescu Petru. Lăsați comentarii pe chat în momentul de față, ok? Deoarece mă uit aici să văd ce se întâmplă. O să facem un overview imediat pe cripto, o să facem un overview imediat pe partea de acțiuni. Încercați să rămâneți ok în chat, orice înjurături, orice atac, orice chestii vor fi penalizate ulterior, chiar dacă poate nu pe live, vor fi penalizate cu o scoatere de pe canal. Ok, bun. Dar ce facem cu știrile despre atacul Indiei către Pakistan în următoare 48 de ore? Da, am văzut. Acum cei din Pakistan spun că indienii vor ataca. Greu de zis că se va întâmpla din punctul ăsta de vedere să atace Pakistanul. E posibil să fie un mic conflict în regiunea aia Kashmir, acolo între cele două, dar nu cred că se va duce spre un conflict armat între cele două. Acei indienii nu știu câte, 4-6 miliarde câte sunt, ăia pakistanezii sunt și ei, cred că vreo 200-300 de milioane acolo, deci destul de mare, să zicem, la nivel de populație. Nu cred că își permit nici India, nici Pakistan un război deschis în momentul de față. Okay? Bun, apropo de India, Trump cumva vrea să facă un deal cu India în momentul de față. Ok, acum nu știu dacă i-a zis
India, băi, noi vom ataca Pakistanul. Nu cred că asta zic. Ei sunt în discuție în momentul de față cu Statele Unite pentru un deal. Cumva companiile din Statele Unite să mute mare parte din producție în India, să o mute din China și din Vietnam. Asta e momentan, să zicem, tentativa de deal. Apropo de deal-uri, Trump nu prea a făcut deal-uri și zicem lucrurilor pe nume. Când Trump face lucruri bune și zice lucruri bune, îl lăudăm pe Donald Trump. Când el o ia pe arătură, nu-l mai lăudăm pe Donald Trump, ci spunem lucrurilor pe nume. Adică exact cum sunt în momentul de față. Momentan nu iese. Încearcă ceva, poate încerca ceva, să facă deal-uri mari, cum îi place lui, nu? Să aibă hype-ul ăla în sânge, știi? Așa a zis el, că așa îi place lui. Momentan nu i-a reușit. Vedem dacă îi reușește. Dacă îi reușește ceva, încheie război între Ucraina, Rusia, astea, lucrurile vor fi mai bune pe planeta asta și economice, atunci da, vorbim din nou de bine. Dar momentan pare că nu merge spre direcția corespunzătoare. Singurul lucru pe care ar fi trebuit să-l facă din punctul meu de vedere ca să-l forțeze pe Jerome Powell să stea un pic liniștit era să ducă șomajul în sus și nu era absolut deloc greu, deoarece asta se pot face, adică chestii pentru a arăta că șomajul, domnule, urc spre anumite zone pentru a-l forța pe Jerome, că el doar la asta, Jerome, de-aia n-a tăiat până acum. S-a uitat la șomaj, bă, șomajul este bine, piața muncii, hai că mai scârție, mai vedem de pe payrolls, mai vedem alea, nu-l interesează de mult, îl interesează de șomajul și nu în farm payrolls. Non-farm payrolls, care locurile de muncă se adaugă destul de mult în economia americană și îl interesează șomajul. Până când nu urc, nu îl clintești pe Jerome Powell, poți să-l înjuri, poți să-l ameninți, poți să-i faci ce vrei. E pe treaba lui. E pe treaba lui Jerome Powell până când nu vede el că urcă acel șomaj, desigur, care este un lagging indicator pentru economie. Atunci nu stai dobânda și te ține, Lagarde taie de 7 ori, Jerome Powell nu taie deloc și atunci cumva ești pus într-o postură destul de negativă, iar dolarul, mai ales până aceste tarife, pic. Bun, bun. Ambele au câte 150 de bombițe. Da, nu cred că ar trebui să fie un conflict acum între cele două. Cred că se vor implica și ceilalți parteneri a Indiei și a Pakistanului pentru a nu avea acest atac al Indiei. Adică dacă intră India în Pakistan va fi un război destul de mare, că ăștia nu se lasă să bat între ei. Bun, mai departe. Bun. Bun, deci dacă vă mai certați pe chat, vă zic de pe acum, o să părăsiți chat-ul și nu o să mai puteți intra, vă puteți face 10.000 de conturi să dă bani și pe IP, nu e niciun fel de problemă. Bun, mai departe, Niță are studii de geopolitică. Asta nu înseamnă că dacă eu am studii de geopolitică sunt cel mai avizat în a vorbi despre politică. În niciun caz, dar cumva poate înțeleg mai bine decât să zicem cetățeanul de rând în ceea ce privește politica și sfera politică. Cred că mulți dintre voi apreciați opiniile nepartizane, adică n-am niciun fel de afinitate pentru sfera politică, stânga, dreapta, nu mă interesează, mă interesează bunăstarea cetățeanului, nu mă plătește nimeni ca să zic de X și Y, ok, anumite lucruri și cred că ar fi interesant, nu? Anumite opinii pe sfera politică, dar cât mai puține, deoarece suntem un canal, desigur, pe partea economică, pe partea geopolitică, pe partea de, să zicem, de piețe, cumva le îmbinăm pe partea asta economică și partea de piețe, dar politica cumva să o lăsăm un pic mai moale, cel puțin pe România, deoarece oricum lucrurile sunt destul de agitate. Fiecare votează cu ăla. Dacă te uiți la candidați, toți sunt unul, dacă mă întrebi pe mine. Dacă te uiți și analizezi în sine pe ăștia 4 care sunt pe primul loc acum pentru a intra în turul 2 și o să stăm un pic mai târziu, e cam același om, dar vor vorbi un pic mai târziu. Bun, mai departe, Bun, ori veni și aici frustrații. Gata, bă, ce aveți? Sunteți bun, nu știu cui trebuie să-i dau bani, dar dacă mai continuă aici, vedem. Spuneți-mi cui trebuie să-i dau bani. Cui trebuie să dau bani? Bun. Mai departe, mai are analiza tehnică în așa peisaj macro geo are ceva relevanță, desigur analiza tehnică e vorba de probabilități. Cu cât ai mai multe conflicte și mai multe lucruri, să zicem, de incertitudine la nivel geopolitic, mai greu, deoarece alea afectează, să zicem, prețul într-un fel sau altul în o anumită direcție, dar are în continuare ceva relevanță, deoarece poți să vezi cumva anumite volume, poți să vezi cumva cum tranzacționează emoția umană, că asta vezi în grafic
grafice în general și cumva poți să vezi sentimentele din piață care desigur sunt foarte, foarte scăzute în momentul de față la cele mai scăzute niveluri, probabil din 2022, poate chiar mai scăzute decât 2022 la nivel de sentiment, inclusiv pe bursa americană, dar și mai ales pe criptomonede, dacă ne vorbim de criptomonede alternative. Pe Bitcoin, poate și ETH, doar de cei care investesc în astea de obicei au mai multă răbdare pe parcursul mai multor ani de zile, în ceilalți puțin mai cu răbdarea mai scăzută. Okay? Bun. Votăm masiv, Niță președinte, zice Cătălina Rad oficial. Fire a avut dreptate cu cripto. La ce a avut dreptate cu cripto? Doar ce a zis că Bitcoin se duce la zero. Eu îl văd undeva, când era undeva, nu știu, la 30.000 sau ceva, nu știu, 15.000 cât era și pus bottom. N-a avut dreptate în ceea ce privește cripto. Acum, la ce te referi? Cripto sunt milioane de monede. S-a referit la Bitcoin, s-a referit la anumite chestii, okay, care n-a avut dreptate în final. Bun. Mai departe, nu da bani la nimeni, lasă democrația în pace. Da, dar nu putem lăsa democrația dacă înjuri pe chat, adică asta nu înseamnă democrație. Dacă înjuri sau spamezi anumite lucruri care nu ar trebui să le spamezi, părăsești. Dacă zici ceva contrar la ce cred eu, asta e alta. Dacă ai o opinie calculată, să zicem, dacă zici, băi, nu sunt de acord cu tine pe anumite zone, aia, nu o să-ți dea nimeni bani niciodată, nici aici, nici în Twitter, nici nicăieri, deoarece, da, accept și opinii diferite, chiar dacă poate unele dintre ele nu-mi plac, dar dacă vii la atacuri, la persoană, astea nu se fac, îți dai seama. Bun, mai departe, Silviu are 90% în cash, cine a avut dreptate? Da, nu știu dacă e în cash, nu niciodată dacă investește sau nu investește, nu știu exact. Bun. Mai departe, free speech, free fight. Bun, păi unde îți banii de aspiratoare? Crypto Fox, bine a venit pe acest live. Dacă suntem la probabilități, zine ceva de combinații, permutări, aranjamente. Dacă vrei să intrăm în subiectul ăla, o să stăm aici pe live-ul ăsta ore, nu-l mai terminăm. Bun, Sui to the Moon, da, Sui s-a dus foarte bine, a făcut parteneriate foarte, foarte interesante. Sui vine din garda asta nouă și se mișcă destul de bine, chiar achiziționează anumite proiecte și pe agenți și pe inteligență artificială, se mișcă bine, deși granturi destul de bune, cumva ce făcea Solana undeva în 2021 în zona respectivă, poate chiar și 2023 un pic mai târziu, pare că face Sui în momentul de față, ceea ce dă destul de bine pentru piață, plus dacă vreți să faci o comparație între Sui, Solana și cu ETH și cumva ETH e undeva, nu știu, 1700-1800 în regiunea respectivă. Te uiți la Solana, zici 200. Te uiți la Sui, vezi $4. Cumva îți ia ochii, mai ales zici, ok, ăsta e $4, poate să ducă mai sus. E Solana la 200, ăla e la 1600. Mai bine cumpăr Solana sau mai bine cumpăr Sui. Da, de asta cumva, să zicem, are o traiectorie, mai ales când retail-ul intră, are o traiectorie mai rapidă și mai pe urcare. Plus capitalizarea Sui e mult mai mică decât ETH, capitalizarea Solana mult mai mică decât ETH, dar poate să aibă și mai multă volatilitate într-un anumit timp. Acum că ETH a performat slab și a performat slab pe acest ciclu, nu înseamnă că pe următorul ciclu nu va performa bine și Solana va performa prost cum a performat ETH acum. Că s-a întâmplat și în trecut. ETH a performat extrem de bine, da? Și acum pare că Solana cumva, dacă iei traiectoria Solana, e aproape fix traiectoria ETH, adică a venit pe memecoin-uri, a încercat multe lucruri și pe DeFi, a încercat și pe Layer 1, adică traiectoria e aceeași. Clar că va ajunge la un moment dat la același platou la care a ajuns la un moment dat și ETH. Acum vedem cât de sus se va întâmpla chestia asta pentru această Solana. Bun. Scriu rar, dar am observat că dai multă atenție la mesajele negative. Tu ai observat asta? Nu dau importanță la mesajele negative. Am mai zis, oamenii care dau mesaje negative nu vin neapărat la adresa mea sau la adresa celor din chat, ci vin din interiorul lor, adică nu au neapărat o treabă cu mine, pur și simplu frustrarea lor personală, nu a mea, adică nu dau importanță atât de mare. De asta nici nu banez în general oamenii, că înțeleg. Bun. Dar dacă se ajunge, să zicem, la și văd, să zicem, injurii, mai ales la adresa altor persoane, da, atunci îți dai seama. Bun, pare că sunt cele mai rele 100 de zile de la numirea lui Trump. Tu ce părere ai? Gen de când? De la, nu știu, 2000 ceva, 2010 sau în ultimii președinți, da, performanțele bursei americane sunt cam cele mai slabe pentru Donald Trump, mai slabe și ca în primul lui mandat din 2016, în momentul de față.
pentru că a făcut toate lucrurile astea, cumva a băgat bățul prin cap peste tot, a zis, bă, ăsta e ultima mea șansă, trebuie să arăt eu că sunt cel mai tare, dar n-a putut să înclintească pe nimeni, asta a fost problema lui, n-a putut să înclintească pe nimeni și acum mulți îl privesc ca pe un clovn. Acum vedem cum o întoarce și dacă o întoarce, vedeam că pe cele tarife doar întrebarea era cum o întoarce, că n-are cum să le lase așa, deoarece companiile americane vor suferi enorm. Acum el vrea să întoarcă, am mai zis, vrea să întoarcă sistemul de taxare de când s-a înființat Statele Unite de prin 1700, 1800, în perioada respectivă, după 1800, la nivel de tarife să nu mai ai taxarea cetățeanului, să zicem, imaginezi cumva să taxezi tarifele de asta, din nou duce la companii să dea afară, duce la o posibilă inflație, duce la prețuri mai mari, duce la mai multe alte lucruri dacă tu discutești pe aia de taxe, adică cumva întotdeauna balanța e undeva, iar statul american are nevoie de bani, adică pe cine păcălim, că vine Trump și zice vă tăiem vouă taxele, hai să fim serioși, statul american are nevoie de foarte mulți bani, deoarece e implicat în foarte multe războaie, e implicat în NATO, are nevoie de foarte multe lucruri pentru apărare, are nevoie de multe chestii acum, mai ales în sfera asta digitală, când ai și războiul ăsta pe cyber security destul de aprig, care va continua probabil în perioada viitoare. Retail-ul nu este aici, ba da, retail-ul este, dar ca de fiecare dată este amorțit. Retail-ul este, dar poate nu mai are chef pentru partea de investiții, cel puțin în momentul de față, dar de obicei retail-ul revine sau unii chiar nu, să zicem, nu mai stau atât de atent, dar își fac în continuare zonele de DCA. Am mai vorbit cu foarte mulți oameni, ziceau, nu mai pot, să zicem, să mai fiu atât de atent, dar cumva în continui, să zicem, DCA pe Bitcoin, pe ETH, pe Solana, pe SUI, pe toate astea, mai ales pe zona de căderi și pe acțiuni la fel. Okay. Mă uit, analizez, văd, dar poate, să zicem, nu mai sunt de atent acum. Dar, din nou, retail-ul va reveni, da? Sunt ciclurile respective în care ai, să zicem, acel retail care a intrat în 2020-2021, care acum este obosit după atâta timp, mai ales ce s-a întâmplat în ultimii 5 ani, care nu se întâmplă de obicei. Adică noi am fost pe fast forward la nivel de evenimente care s-au întâmplat în piețele financiare, dar și în lume, ceea ce n-am mai avut, de exemplu, pandemie de 100 de ani, de când a mai fost pandemie, războaiele astea care de foarte, foarte mulți ani n-au mai fost în Europa, da, în Europa, aici lângă noi, în zona asta, de obicei erau în alte zone, cumva s-au întâmplat chestii pe care nu le-am mai văzut de ceva timp și ele s-au întâmplat destul de rapid, într-o sferă destul de rapidă și cumva oamenii au obosit și ceea ce e normal să se întâmple, nu numai la nivel de investiții, dar în general au obosit să mai vadă, mamă, a venit Trump acum, mamă, alt război, iar vine ăla, iar alegeri prezidențiale, iar nu știu ce, iar cumva omul obosește, știi, la un moment dat. Următoarea generație probabil ai 2 ani distanță la partea asta în care să aibă ceva interes pentru piețele financiare, probabil 2 ani distanță vor avea ceva interes, de obicei acel interes pentru generația următoare va veni după o problemă economică, nu știu, după ceva. De exemplu, la generația noastră, dacă e să o luăm așa, cei 25-35 sau 25-40, cum vrei să zici, a fost interesul după COVID. Acolo a fost interesul extrem de mare. Cumva s-a întâmplat ceva, atunci toată lumea a venit, ok, hai să vedem ce se întâmplă pe partea de investiții. Nu doar cripto, overall, adică și pe bursa americană și pe alte instrumente și asta a dus, să zicem, la hype-ul ăsta mare până în 2024-2025. Dar cumva lucrurile sunt un pic obosite acum, plus politica monetară care nu te ajută la nivel de lichiditate în ceea ce privește piețele și Trump acum nu ajută absolut deloc cu aceste tarife în zona de lichiditate. Vedem ce se întâmplă după o problemă mai mare, care probabil va veni în următorii 2-3 ani, nu posibil imediat, posibil să mai ai încă zone de bull market în următorii 2 ani de zile, dar la un moment dat probabil va veni ceva un pic mai mare. Nu știu dacă va fi un atac cibernetic de care am vorbit aici de câțiva ani de zile sau alte probleme. Dar nu doar atacurile cibernetice sunt cele care, o altă pandemie, un alt fel de virus, sau ceva care probabil din nou va avea reacții destul de mari și atunci omul, când îi îngrădești ceva drepturi, să zicem așa, atunci cumva își pune semne de întrebare. Nu mai lucrează 9-5, nu mai merge să fie, să zicem, doar fericit să bea o bere cu prietenii, cumva ceva se schimbă și începe să-și pune întrebări despre anumite lucruri. Ok, bun. Mai departe, opriți cearta asta puternic dezvoltată. Bun, Cristina, te rog, dacă mai aveți, puteți să faceți în privat, nu știu, vă găsiți voi pe undeva. Bun. O să vă dau un avertisment, deci ăsta e primul avertisment. Dacă se mai întâmplă la următoarea batere, papa, la revedere. Nu mă interesează că vorbiți în contradictoriu sau nu, orice văd, papa, la revedere, ok?
Bun, deci imediat și pe urmă intrăm, dăm niște timeout-uri aici, poate se potolesc. Dacă nu se potolesc, ok. Dacă nu se potolesc, atunci va fi problemă. Ok. Dacă nu se potolesc, atunci va fi problemă. Deci potoliți-vă că nu mai stați să vă certați pe chat, ok? Bun. Și dacă mai e cineva, mai dăm. Mai dăm. Bun. Mai departe. Acum date cu 100 de like-uri, 1000 de like-uri pentru efortul Daniel Nița. Apreciez foarte mult, Smoke Black, mereu ești aici și apreciez foarte mult această comunitate care e și aici și în zonele bune și în zonele mai puțin bune, în ceea ce privește piețele financiare. Nu poate să fie niciodată lapte și miere, dar e foarte important ce faceți pe momentele astea, în care perioadele pot fi destul de dificile. Cel mai important este să nu renunți și să continui, să zicem, mai ales pe lucrurile importante pe care vrei să le acumulezi, fie că sunt 2, 3 criptomonede, 4, 5 sau acțiuni sau alte lucruri. Trebuie să nu cumva să intri în acea etapă în care să zici, bă, nu mai îmi pasă, nu mai vreau să adaug bani, nu mai îmi place să adaug bani. Atunci este o problemă, deoarece posibil să regreți într-un 2, 3, 4, 5 ani de zile, posibil să regreți perioadele astea în care sunt perioade destul de bune, să zicem, pentru acumulări macro, dacă ai răbdare. Asta e destul de clar. Bun. Nu e vina Cristinei? Da, dar n-a încetat. Dacă înceta, îți dai seama. Bun. Mai departe. Ce părere ai de SEI, ținând cont că Trump a investit în el până la cât o să urce în altcoin? Al doilea avertisment, nu o să rămână aici până la final. Exact. Abia ce am intrat ce Claudiu Drăghici, n-a pierdut nimic. Mergem și facem overview pe piață în momentul de față. Bitcoin urcă, ceea ce este bine. Sunteți pregătiți pentru overview. Imediat mergem pe danielniță.ro, pe care puteți intra și voi, desigur, aici, da? Cred că se vede pentru toată lumea. Vă puteți vedea și voi aici, danielniță.ro, la secțiunea dashboard, în care vor fi puse foarte, foarte multe lucruri. Deja, oricum, găsiți foarte, foarte multe lucruri aici. Sper eu săptămâna viitoare să avem aici, la secțiunea învață, și un chestionar în care vă puteți face riscul pe care îl aveți în piață, unul destul de bun, undeva la 25-30 de întrebări destul de bune, și la final, desigur, vi se va da, să zicem, un rol, să zicem, de risc median, risc căzut spre median și posibil, să zicem, lucruri la care ați putea să vă uitați în materie de investiții pe termen un pic mai lung, dacă e așa. Oricum, pe perioadele astea construcția continuă, nu plecăm nicăieri. Sunt absolut convins că vor veni perioade foarte, foarte bune pentru cripto, dar și pentru bursa americană în mandatul lui Trump, că nu se întâmplă acum, că se întâmplă peste 2 luni, că se întâmplă peste 3 luni, 6, 9. Important e să ne facem temele, să rămânem aici cât de cât conectați pe momentele astea foarte, foarte dificile, dar și pline de oportunități, că întotdeauna sunt, iar pentru cei care au capital, să zicem, mai scăzut, perioadele astea sunt excelente, deoarece cei, să zicem, care au mai mult capital, poate au investit prea mult, acum poate sunt prinși în anumite poziții, cei cu capital puțin, acum este mană cerească pentru ei, este momentul perfect, deoarece pot acumula la prețuri care stau în lateral de o perioadă destul de lungă, monede care ar putea, să zicem, avea un impact destul de bun la nivel de urcări după ce piața cumva se rebalansează, ok? Și atunci ai putea acumula cu sume mai mici mai mult din ce îți dorești să acumulezi pe o perioadă, să zicem, un pic mai lungă și atunci ai avea niște gain-uri un pic mai bune. Deci pentru cei cu capital mic este o perioadă excelentă pentru a face un DCA pe sume mici în momentul de față pentru aceste piețe, fie că vorbim de criptomonede, fie că vorbim de acțiuni. Bun, hai să vedem aici ce se întâmplă. Putem să vedem planetele pe 24 de ore. Virtuos corectează după ce a urcat destul de bine ieri alaltăieri. Dacă ne uităm aici la Virtuos, undeva la 1.31, a testat 50 de cenți, este 3x din bottom, apropo, acest Virtuos care în zona aia de 50 de cenți era foarte, foarte bună pentru Virtuos. Din păcate, pentru ăsta n-am mai avut lichiditatea oricum destul de scăzută în momentul de față, undeva pe la 11. Am făcut ieri update pe portofoliu de bază și pe cel de acțiuni. Lichiditatea destul de scăzută pentru mine în momentul de față și n-am avut cum să speculez acest Virtuos în nivelul ăla de 50 de cenți, dar poate cineva l-a speculat în 50-80. Era o zonă interesantă, sau chiar $1 pentru acest Virtuos. Pengu și el a urcat aici și zile trecute, vedem la 001. Ziceam dacă are ceva relevanță în materie de meme coin-uri care mai putea avea ceva urcări în viitor, ar putea fi acest Pengu, dacă sunteți cumva fani a acestor meme coin-uri. Dețin și eu din ce am farmat. N-am cumpărat cu banii mei, dar am farmat pe Binance atunci când s-a dat acel airdrop și în continuare îl țin, deoarece cred că e o șansă ca asta să-și revină la un moment dat acest Pengu, okay? Acest Pudgy Penguins, deoarece e destul de interesant. Trump aici corectează după ce
Desigur, Donald Trump a anunțat că top 200 holderi vor avea o cină cu Donald Trump. De atunci a pompat foarte mult, s-au deblocat și foarte multe monede. Cumva echipa lui Trump a făcut același scenariu pe care îl făceau celelalte monede. În momentul când aveai deblocări trebuia să vii cu un news. Asta au și făcut, acum apare corectează aici undeva la 70 ceva la sută, undeva la 12,59. Azi dacă se vede să nu vorbesc aici aiurea. Bun, mergem mai departe. Walrus aici, trebuie să-i schimbăm logo-ul, este ceva nou de pe SUI, destul de interesant și ăsta, n-am avut timp să-l analizez atât de mult, dar dacă ați avut SUI pe portofelul de la SUI, posibil să fi primit aici un airdrop de la Walrus, care e destul de interesant, stă la 0,53, totuși un pic cam sus, poate un pic mai jos ar fi un pic interesant, dar asta e ținut sub radar, așa, pe astea noi. Pe asta noi, interesant să zicem de zona de acumula ceva nou ar fi Hyperliquid și probabil acest Walrus. Altceva, nu știu dacă văd din astea noi care s-au listat acum recent, care ar fi să zicem ceva interesant la ele, să zicem Beracei, nu știu, nu m-a convins atât de mult Beracei pentru ceva acumulat. Hyperliquid și poate Walrus ar putea fi interesant, dar poate Walrus un pic mai jos, la fel și Hyperliquid ar putea fi interesant. Bun. Layer aici în top 100 corectează și la 380, Flock aici 691, Bonk undeva la 648, Sam undeva la 352, XRP-ul la 5,6 aici pentru XRP. Sonic-ul corectează și el aici, Workcoin-ul, mai am și o mică poziție în Workcoin. Workcoin dețin pentru chestia respectivă pe care vreau să facă Sam Altman cu acel orb care poate să spună identitatea digitală prin blockchain și să-ți facă diferența între roboți da, și oameni reali, care asta poate să dea rezultate foarte, foarte bune în viitor acest proiect. Dar acum nu știm dacă coinul neapărat va mai avea acel hype pe care l-a avut în trecut când s-a dus foarte, foarte sus acest Workcoin. Ideea este foarte, foarte bună, doar ce în viitor o să ai nevoie de așa ceva, având în vedere câți roboți sunt în momentul de față peste tot, pe Twitter, pe X, peste tot, numai roboți, nu mai știi care e om, care e robot. Ok, bun. Flock aici urcă un pic, XMR a urcat destul de bine, Monero 273, doar ce a fost un hack, iar hackerii au băgat foarte mulți bani în Monero după hack-ul respectiv, dar asta a urcat destul de mult. Asta ca să înțelegeți ce a urcat Monero aici. Doar ce anumiți hackeri, Monero este ceva care are privacy, spre deosebire de Bitcoin, în care poți să vezi tranzacțiile foarte ușor și să le trecuiești, adică să vezi unde merge fiecare tranzacție, ok? Și poate să linkuiești anumite portofele de persoane reale. La Monero nu mai merge asta. Monero este privacy, de asta și multe exchange-uri le-au delistat, mai ales Uniunea Europeană a avut probleme cu acest Monero, cu acest privacy, cu toate astea. Apropo, și ETH vrea să implementeze chestii de privacy. Cumva, dacă mă întorc aici un pic să vorbim, ETH cam rămâne singura, să zicem, monedă în momentul de față sau singurul proiect care merge aproape de ideea de cypherpunk. Restul nu prea mai sunt acolo. Acum, Bitcoin n-are CEO, n-are. Dacă te uiți la Bitcoin maximaliștii, s-au vândut toți. Dacă te uiți la ăștia care îl pupă acum în curpă Trump de fiecare dată când dau mama, a făcut ceva Trump e cel mai bun, nu contează. Adică dacă faci ceva greșit, nu contează. Toți Bitcoin maxi sunt cu Trump în gură, chiar dacă greșește, chiar dacă nu. Pe de altă parte, ETH cumva a ales cealaltă parte. Bă, ne focusăm un pic pe privacy. Ne place să descentralizăm cât mai mult chain-ul, cu toate că ETH a plecat foarte centralizat. Știm foarte bine prime-ul respectiv pe care l-a făcut spre deosebire de Bitcoin, care n-a avut. Au încercat și încearcă în continuare să descentralizeze cât mai multe rețeaua, spre deosebire de Solana, care a luat drumul Solana și de 10 ori mai centralizat, sau altele, chiar și SUI, foarte centralizat. Cumva a luat o altă direcție. Vrea să țină în viață această chestie, această flacără de cypherpunk prin acest ETH în momentul de față și desigur prin Vitalik. Diferența e că Vitalik e foarte legat de ETH, iar Bitcoin n-are pe cineva pe care neapărat să legi decât pe Satoshi Nakamoto, care nu mai e undeva, dar ai Bitcoin maximaliștii care au, să zicem, o influență în ceea ce privește Bitcoin pentru viitor. ETH trebuie să schimbe dinamica, dacă mă întreb pe mine ce ar trebui să facă, trebuie să schimbe dinamica, dar e mișto și asta cu cypherpunk. Dar trebuie să gândească un pic cum să atace povestea de Bitcoin, dacă mă întreb pe mine, la nivel de store of value, deoarece tranzacțiile, dacă faci foarte multe tranzacții, dacă tokenizarea iese, atunci ai putea avea foarte multe fiuri și prin fiurile alea arse destul de mult, atunci ai putea avea deflație în ceea ce privește ETH și atunci ai putea să te gândești că ETH, să zicem, ar putea fi un store of value mai bun la nivelul ăsta de deflație. Da? E distanță lungă, Ethereum nu are un Sailor care a adus foarte sus Bitcoin, nu era Bitcoin la 100.000 dacă nu era Sailor acum, care, apropo, a mai cumpărat
tăiat destul de mult Bitcoin, nu știu, 1,6 miliarde a cumpărat ceva. Deci e încă acolo, se joacă, ETH nu este mort, desigur mulți îl dau mort, dar când e mort ne place la cripto când ceva este mort, de obicei ăla reiese, că vorbim de Solana care a declarat-o moartă la $10, că vorbim de Ripple pe care l-au declarat mort la 20 de cenți că nu se mai întoarce din mormânt și acum desigur ETH, dar și multe altele dintre care au fost declarate de moarte și au rănăscut ca pasărea Phoenix, ok? Bun. Milkway s-a acumulat de la Ace. Am înțeles că s-a listat și păcăneaua aia de Milkway. Sigur, acum airdrop-urile nu se mai dau toate în piață, ci doar îți dau o parte din ele, 20, 30, 40, 50%, nu ți le mai dau pe toate, deoarece ăștia îi luau airdrop-urile și imediat le vindeau pe toate, știi, imediat în piață și proiectul sfera foarte mult și acum apare că lumea e nemulțumită în ceea ce privește Milk Tia, deoarece n-au dat, au dat doar 20%, 30% în primă fază și apoi or să mai dea în viitor. Dar da, cumva dacă ai farmat destul de mult Milk Tea, ai putea avea ceva, ai putea face ceva, dar o să ai nevoie de sume mari, nu? În general, ca să iei aceste airdrop-uri, nu mai e cum era cu 2 ani, 3 ani, când imediat făceai un airdrop, nu știu, cu $500 și luai 5.000. Au murit zonele alea. Bun. Ne place când ceva e mort, doar să nu fie swing buy, da, ăla nu cred că se mai întorce. Adică ăla pare mort de tot. Adică dacă n-ai o comunitate, dacă n-ai ceva în spate, dacă n-ai alea, zăsam că sunt moarte, nu se mai întorc niciodată aproape. Ok. E Store of Panic ETH. Momentan da, performanță destul de slabă la nivel de preț, dar să nu uităm că la nivel de tech urcă, ușor. Vor face și Layer 1, am înțeles, un pic mai bun. Vor să facă și un hard fork la final, sau e cumva o teorie că ar putea face un hard fork la finalul anului 2024 ETH, în care ar putea avea o scalabilitate de 80x pentru Layer 1, nu pentru Layer 2, ceea ce ar duce foarte multe fiuri înapoi pe partea asta de ETH Layer 1, care ulterior ar duce la o deflație, care ulterior ar duce la o aproximare a prețului. Cred că se lucrează. În general, probabil vor mai veni cu news-uri. Am zis, Spectra pe 7 mai, în aceeași zi cu Jerome Powell, o să avem Spectra, deci nu trebuie să lipsiți miercurea viitoare, deoarece o să avem și Spectra, o să avem și Jerome Powell și probabil multe chestii care se vor întâmpla săptămâna viitoare. Și desigur staking-ul, care e important. Momentan instituțional, că acolo se duce jocul și cred că de aici va începe oricum un raliu sau un fel de altcoin season din aceste ETF-uri care se vor tot lista pe mai multe monede sau pe un coș de monede, e posibil și asta. Probabil va începe undeva din vară, poate undeva din toamnă, poate va începe cu staking-ul pe ETH, care e important. Instituțional au înțeles Bitcoin. Bitcoin Store of Value, e Sailor acolo, poate să pună ordere, Sailor este market maker, ziceam BlackRock plus Sailor, MicroStrategy egal Love. MicroStrategy este acel market maker pentru acest BlackRock. Asta este clar, dar nu mai sunt și alte companii care mai dețin Bitcoin și o să fie din ce în ce mai multe. Okay? Dar aceste ETF-uri acolo se duce joc în momentul de față. ETH încă n-a avut flow-urile mari, cu toate că BlackRock, dacă ne uităm, hai să ne uităm aici cât deține BlackRock. Ia să ne uităm. Aici până ne întoarcem pe piață imediat. Bun, hai să la ETH și ne interesează un pic mai mult, să zicem așa, în momentul de față. Hai să vedem aici, da? Ne uităm la BlackRock, ETH-A, putem să ne uităm aici, 1,25 de milioane de Ether au luat. Dacă mutăm în USD ca să avem o valoare, puteți să vedeți și voi aici la nivel de total cât are BlackRock, 4181, atât are BlackRock, 4 miliarde, ok? 4 miliarde. 4 miliarde alea care au ieșit din Grayscale, dacă ne uităm aici, 4283 din Grayscale, deoarece știm foarte bine că ăștia au pus foarte multă presiune de vânzare pentru preț. Acum, nu știu câte mai au de vânzare, pare că mai au, având în vedere că putem să vedem aici 6 milioane, 7 milioane, 25 de milioane au vândut aici, încă vând cei de la Grayscale, deoarece oamenii ies din Grayscale și intră în celelalte ETF-uri, având în vedere că ăștia au fiuri foarte mari, da, să ții la ei, adică de administrare foarte mari și da, ies de aici. Multe și în ETH Grayscale ăsta mai micul aici, care și ăsta pare că ia ceva flow-uri, dar flow-urile negative mari sunt de aici. Flow-urile pozitive mari se pot vedea unde sunt, 4 miliarde în BlackRock, care BlackRock
în momentul când toată lumea îl dă pe ETH mort, acumulează 4 miliarde în ETH, putem să ne uităm aici la Fidelity, 1,47 miliarde care au acumulat și overall aici, și mai sunt și altele mai puțin. Putem să ne uităm la Vane care au și 133 de milioane, putem să vedem aici că BlackRock a acumulat chiar și 67 de milioane, 54, 40, au început ceva acumulări aici de pe data de 24, de asta și ETH a urcat, putem să vedem aici când a acumulat BlackRock acest ETF. Aici pare că ieri n-au mai avut flow-uri pe acest ETF, dar overall pozitiv. Dacă ne uităm aici, putem să vedem că dinamica un pic s-a schimbat și odată cu dinamica care s-a schimbat și prețul cumva a găsit un bottom aici în materie de ETH și de aici numai flow-uri negative pe Ether undeva din 13, undeva din 13 martie, negativ, foarte negativ, numai flow-uri afară. De ce? Păi au vândut foarte mult cei de la Grayscale și BlackRock n-a mai cumpărat atât de mult în perioada respectivă și a avut cumva discrepanță și asta s-a întâmplat aici. Cumva sellerii pentru acest ETF de Grayscale n-au mai fost atât de mulți în ultima perioadă și atunci cumpărăturile celorlalți, mai ales de la BlackRock, au dus la aceste fluxuri destul de pozitive. Overall, putem să vedem că și până și ăsta are un plus 2,25 de miliarde în acest ETF în momentul de față, deci instituții în continuare acumulează. Hai să ne uităm aici și la Bitcoin, ok? Să vedeți diferențele între cele două. Doar ce instituții au înțeles Bitcoin, n-au înțeles încă Ether. Poate vor înțelege Ether la nivel de tokenizare și la nivel de acel yield în momentul când se va aproba acel staking pe care l-au tot amânat. Oare de ce? L-au tot amânat, el va fi aprobat cel mai probabil până întâi, vedem dacă atunci, din câte știu, atunci este deadline. Bun. Hai să mergem mai departe să vedem și pentru Bitcoin și revenim să vedem ce se întâmplă pe Bitcoin aici, spre deosebire de Ethereum. Diferență foarte mare în momentul de față între cele două ETF-uri dacă ne uităm aici. Imediat să ajungem. Bun, diferențele sunt cam astea. Dacă ne uităm aici, 562.000 de Bitcoin, hai să dăm pe USD ca să vedeți diferențele în dolari. Deci avem pe Bitcoin 39,54 de miliarde acumulate de instituționali, putem să vedem aici, față de 2 miliarde în ETH. Okay? Putem să vedem și aici, similar din CBTC, a ieșit foarte mult, a ieșit 22 de miliarde, dar dacă ne uităm aici, IBIT-ul BlackRock a acumulat 42,4 miliarde aici în Bitcoin. Okay? Dacă ne uităm la valoarea pe care o au în momentul de față, 604.000 de Bitcoin au acumulat doar cei de la IBIT, putem să vedem și restul aici că au mai acumulat și cei de la FBTC au acumulat aici undeva 200.000 de Bitcoin. Ok, știm foarte bine că și Sailor are foarte mulți Bitcoin, nu mai țin minte cât are acum, 400 și ceva, 450.000, nu mai țin minte cât are exact Sailor, dar prețul mediu al lui Sailor în momentul de față, uite, vezi cum e, când cumperi, prețul mediu îți urcă, și că noi vorbeam de prețuri medii întotdeauna. Poate nu e bine să cumperi mereu, dacă să zicem nu ai o încredere pe următorii 5 ani, 10 ani, cum de exemplu are Sailor. Doar ce prețul lui mediu de la 30.000, cât era în trecut sau un pic sub 30.000, acum s-a dus până la 70.000 prețul mediu pentru Bitcoin, iar prețul momentan 90 ceva, nici departe de prețul tău mediu în momentul de față, ok? Pentru Bitcoin în momentul ăsta. Totuși, valoarea pe care o are Sailor cu MicroStrategy e mare, fluxuri, adică dacă Bitcoin urcă 100-150.000, înseamnă câți bani va face, ok? În momentul ăla, dar îl va face pe hârtie. Cum face de fapt la un moment dat, știi? Adică el vrea să nu vândă niciodată, dar în final care e planul, știi? Adică care e planul? Vinzi OTC la guvern, la unde? Exact, unde? Apropo, și USDT-ul în combinație cu alte companii gen SoftBank și cu Mahler, okay, au făcut și același lucru ce vrea să facă Sailor în momentul de față. Problema pentru aceste companii care vor să repete ce a făcut Sailor e că îi pompează bag-urile lui Sailor. Adică lui Sailor trebuie să-i convină, nu? Dacă vine cineva și face același plan, că vor să țină ei, a zis că au pus 400 și ceva de mii de Bitcoin, parcă, sau nu mai țin minte. SoftBank cu USDT-ul, cu toți ăștia au pus la oaltă același coș, dar ei țin pe spot, nu împrumută, că asta era diferența. Că ei nu împrumută versus companie, cum a împrumutat Sailor în versus acțiunile pe care le are de la MicroStrategy, că asta e diferența între cele două. Dar lui convine. Adică oricine vrea să cumpere mai mult Bitcoin în momentul de față, îi ajută bag-urile lui Sailor să crească. Asta e destul de clar în momentul ăsta și mult mai mulți probabil vor face mutări de genul ăsta în viitor. Nu neapărat doar pe Bitcoin, dar probabil și pe altele, deoarece vor vedea că a mers foarte bine, dar
problema e că dacă faci asta acum pe Bitcoin, cumva îi pompezi bag-urile lui Sailor. De ce nu faci pe Ether? Asta mi s-ar părea mult mai smart, știi? Adică să vină cineva să zică, bă, uite, Sailor aici, hai să facem povestea cu Sailor pe Ethereum. Este... Momentan nu vedem persoana aia care a zis ding, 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 ding. De ce mai faci pe Bitcoin când deja a făcut Sailor, știi? Adică când deja a început să acumuleze și deja 400 și ceva are și BlackRock 600.000, ce mai vii tu să pompezi, să zicem, mai departe bag-urile lui Sailor și al lui BlackRock, mai departe, știi? Mai bine e ceva fresh, mai nou, poate să fie Solana, cine știe? Poate vine cineva, zice, mamă, Solana e cea care, nu știu ce, face, deci o duce pe aia, știi? Adică nu trebuie să fie neapărat Ether, dar altceva în afară de Bitcoin, cineva trebuie să vadă mutarea asta și probabil au văzut-o, dacă ne gândim noi la ea aici, adică în momentul de față, îți dai seama că s-au gândit mulți oameni cu bani la mutarea asta. Bă, da, Sailor pe Bitcoin, da, pe Ethereum nimeni, pe Solana nimeni, pe ăla nimeni, n-ar fi bine, nu să fie și cineva acolo ca să ducă și prețul să vină pe același concept, dar ai nevoie și, să zicem, de o poveste ancorată cât de cât în realitate, adică trebuie să vii și cu ceva. La Bitcoin știi povestea, store of value, toate astea ce zice Sailor, energie, toate astea, tot ce zice Sailor acolo, 21 de milioane, tot. Adică trebuie să vii și cu ceva ca să poți să atragi investițiile alea după, ok? Margin call la Sailor vreau. Margin call la Sailor o să fie un pic greu în materie să-l forțezi să vândă Bitcoin-ul ăla pe care îl are. Trebuie să ducă Bitcoin foarte jos, gen sub 10.000 sau măcar sub 20.000, ca cumva boardul lui să zică, bă, avem Bitcoin-ul ăsta și acțiunile noastre sunt nenorocite, adică dacă va scădea Bitcoin, MicroStrategy va bubui. Mai repede shortezi MicroStrategy decât să shortezi Bitcoin în momentul că, să zicem, când Bitcoin scade, deoarece MicroStrategy e mai mult în pericol decât este Bitcoin pentru Sailor, dacă e să o iei așa. Deoarece Bitcoin, dacă tot scade, poți să mai, să zicem, mai scoți capital să mai cumperi, dar MicroStrategy se va dilua foarte, foarte puternic în momentul când Bitcoin va scădea, ok? Și în momentul când ai un bear pe Bitcoin, mai bine shortezi MicroStrategy decât să shortezi Bitcoin, ok? Să țineți minte pe asta. Bun, mai departe. Nu, zice ceva, mai vând din monedele performante pentru ETH sau trec pe ascultat muzică. Depinde cât ai în monedele performante și cât ai în ETH și care este riscul tău. Am mai vorbit despre asta. Dacă tu ai, nu știu, 70%, 50% în ETH și în momentul de față și ai și monede performante, n-ar de ce? De ce să te gândești să mai muți din monedele performante în ETH și când ai suficient ETH? Că lasă-le acolo. E bine să ai și ETH, e bine să ai și contracandidații lui ETH, genul Solana, genul SUI, care și eu le am în portofoliu pentru fix asta, dacă nu vedem performanțe de la ETH, măcar celelalte, unele dintre ele vor fi câștigători, adică în acest spațiu, poate Solana, poate SUI, poate ETH, poate toate trei, rămâne de văzut, poate Layer 2-urile, că de-aia am și ceva Layer 2-uri. Nu știm cum vor arăta câștigătorii, dar ce știm, cel puțin ce cred eu că se va întâmpla, se vor concentra și mai mult banii. Acum s-au concentrat în Bitcoin, îi vedem în momentul de față, dar în viitor se va concentra și mai mult, top 50, top 100, top 200, va fi 99,99% din toată piața de cripto. Eu văd poate chiar top 100 să fie 99% și restul să aibă capitalizări foarte, foarte mici, iar totul să se concentreze spre zona de top 100. Doar ce așa o vezi. Probabil cripto va lua drumul acțiunilor versus penny stocks, adică ai acțiuni mari, ai companii mari pe bursa americană și ai și penny stocks. Penny stocks-urile pot fi de la top 200 până la top 1000 sau top 5000 sau top 10.000 cu meme coin, cu toate alea, dar nu poți să le bagi în seamă. Odată ce ai anumite proiecte care îți fac anumite lucruri și ai top 50, top 100, capitalul se va duce acolo inevitabil. Și atunci o să vezi multe companii de cripto, proiecte de cripto care vor fi foarte, foarte sus. Vor avea, nu știu, 100 de miliarde, anumite altcoin-uri 200 de miliarde, 500 de miliarde, vei vedea poate ETH 1 trilion dacă e moneda aia care atrage, să zicem, capitalul la instituțional foarte, foarte puternic, vei vedea Bitcoin la 50 trilioane, adică foarte aproape de unde era euro acum puțin timp, acum euro a și urcat nu știu câte trilioane mai are în capitalizare, foarte multe, probabil 15, 16, 17, nu știu cât mai are, dar și Bitcoin va ajunge spre 10 trilioane în capitalizare. Și atunci o să ai și mai mult concentrat în top 50, în top 100. Și atunci probabil top 100, top 200 va fi 99. Oricum așa, acum e. La fel, dacă e top 200, cred că e 95% din piață, nu? Top 200. Poate chiar mai mult de atât. Poate chiar 98% din piață în momentul de față. Top 200 va fi 99,9% în viitor, ok? Multă lume ce nu mai vine Altcoin Season că s-a diluat piața. Nu mi se pare că s-a diluat, deoarece
ai top 200 în continuare care are 98-99% din toată piața. Nu e vorba de diluare, e vorba de capital nou, e vorba de lichiditate, atât tot în ceea ce privește zona de altcoin season, nealtcoin season, nu neapărat că intră meme coin-urile alea care unele boom, unele bust, unele boom, unele bust. Au și ele o mică parte acolo, dar nu de asta n-a venit să zicem altcoin season pentru top 100-200. Nu de asta, ok? Nu de asta. Bun. Bună seara, ați început de ceva vreme, îmi pare rău că am pierdut Mihaela Milea. Mihaela n-ai pierdut atât de mult decât aproximativ o oră și 2 minute. Dacă ai venit, aș aprecia desigur un like și să rămâi aici, deoarece începem în continuare să vedem overview. Am făcut un pic pe cripto, o să trecem imediat și la acțiuni să vedem ce se întâmplă și acolo. Bun, ce părere ai de argint? Argint e un fel de Ethereum. Dacă e să o iei așa pentru aur versus Bitcoin, aur versus argint, Bitcoin versus ETH, cam ceva de genul ăsta. De obicei, argintul performează mai bine decât aurul în perioadele cu risc un pic mai ridicat, spre deosebire de aur, care performează mai bine decât argintul în perioade cu risc mai scăzut în piețe, ceea ce asta e momentul de față. Okay? Și Bitcoin performează mai bine decât Ether și decât multe pe perioade de genul ăsta cu risc mai scăzut în piețe. Okay? Bun. Deci, dacă vine partea aia de hype și de lichiditate și de tăieri dobânzi și din nou spre zero, atunci desigur silver va fi un pic mai bun decât aurul, care desigur aurul a urcat foarte, foarte mult în momentul de față și e greu să te atingi de el. O Fantoma zice, iar vin miliardele. Nu e vorba de miliarde aici, e vorba în final, după o perioadă în care acumulezi ceva, să poți să scoți anumită profitabilitate, că durează un an, 2, 3, 4. La un moment dat, dacă poziționezi bine și, să zicem, îți cunoști riscul, nu e imposibil să scoți bani din aceste piețe financiare. Dar știm ratio în materie de, mai ales de trading, dar și la investiție, un cumva 80% pierzători, 20% câștigători. Cei pierzători de obicei sunt cei fără răbdare, cei care vor gains peste noapte, rapid, să zicem așa, chiar și un an de zile, chiar și 2 ani, cumva cei care renunță, cei care nu și-au împărțit bine portofoliul, nu și-au înțeles riscul, cam ăia în final, să zicem, sunt parte din top 80, dar mai sunt și parte din top 20 care, să zicem, înțeleg, rămân, trec prin durere, trec prin pierderi, că la început îți dai seama, n-ai cum să știi exact cum să manevrezi anumite situații, oricât ai vrea. Deci la un moment dat își rebalancează portofoliul și la un moment dat vin pe zona de profitabilitate pe investiții. De exemplu, dacă tu ai fost investitor în 2000 și ai fi luat .com bubble-ul din 2000, n-ai mai fi văzut profitabilitate mulți ani de zile în materie de acțiuni. Ok? Și am mai explicat asta. Dar dacă ai fi rămas până în 2007, din nou ai fi văzut profitabilitate. Dar din nou trebuie să treci perioadele astea care sunt dificile și de-aia nu ajung toți la linie de sosire. Dacă ar ajunge, n-ar mai fi ok să investești, deoarece în orice chestie trebuie să fie și câștigători și pierzători, că altfel n-ar mai băga nimeni bani în nimic, în mare parte, în piețele financiare. Dar dacă ai investit din 2000 până în 2007 pe bursa americană, ai văzut din nou profitabilitate în 2007. Desigur, în 2008 ți-ai fi luat berii de pe cap, deoarece a venit criza aia financiară majoră și atunci s-a dus și mai jos decât ai luat tu în 2000 în zona respectivă și poate ai făcut un DCA până în 2007 pe asta și atunci te-a cutremurat un pic ultimul shake-out, dar dacă ai venit să și la shake-out-ul ăla, lucrurile au mers mai sus. Ok? Acum, nu toate acțiunile și-au revenit. De asta e bine să zicem anumite zone în care să pui și în aia, să-ți împarți un pic, să zicem, coșul. Nu pui tot într-un coș. Dacă puneai tot în Yahoo, papa, la revedere, ce făceai? Dacă puneai tot, nu știu, în altceva, MSN sau toate astea care n-au mai avut performanță, că și alea așa au revenit cât de cât, dar nu și-au revenit suficient. Dacă puneai în Amazon, erai zeu. Dacă pe urmă vedeai că vine Google, erai zeu. Dacă puneai în Meta, dacă puneai în toate astea, erai zeu după, știi? Adică imediat după momentele alea. Dar au fost și companii care și-au revenit, unele nu. Okay? De asta e foarte bine să ai împărțire și în momentul în care vezi că ceva nu mai merge, poate să reduci anumite poziții în care nu mai ai încredere. De asta acum mulți fac comparația că acest Nokia, de exemplu, fac comparația între ETH și Nokia, că ETH este Nokia în momentul de față și nu-și va reveni și de fapt Solana este Google. Știi? Nu văd chiar așa, deoarece Google chiar a venit cu ceva puternic spre deosebire de Solana care a venit cu Casino-ul. Nu văd momentan acea direcție. Câștigătorul la nivel de Layer 1, Layer 2 va fi cel care va tokeniza. Iar tokenizarea, dacă dați un search pe Google, momentan este la ETH și atât. Altceva e o poveste la nivel de meme coin-uri, la nivel de casino, astea-s povești. În final, tokenizarea va fi cea care
va aduce câștigătorii în materie de layer 1, layer 2. Asta o să fiți convinși, deoarece n-ar fi zis asta Larry Fink dacă n-ar fi crezut-o la nivel de tokenizare. Acum vedem, poate cine știe, vine Sui din spate, poate Solana se rebranduiește într-un chain în care nu mai pică, știi, și merge cât de cât bine. E posibil orice, dar momentan nu o văd. Momentan se construiește mult pe layer 2, se construiește mult pe layer 1, chiar ETH, la nivel de tokenizare și nu o văd la Solana. Sunt all-in în ETH. Laurențiu M poate mai vrea să diversifici și un pic, măcar câteva procentaje și poate în altceva. Acum, dacă tu ai încredere majoră în ETH, nici măcar eu nu am încredere majoră în ETH, chiar că pe primul loc în portofoliu am 25-26% în ETH și 24-25% în Bitcoin, de exemplu. Și mai am și Solana, mai am și BNB, mai am și SUI, adică am o încredere în ETH, dar nu de 100%. Acum, dacă tu o ai și ți iese, e excelent, ok? Așa ce Daniel să mai dureze 1-2-3 ani până să ceva. Poate să dureze un an, poate să dureze 3 luni. Rămân la teoria că coincidență se va întâmpla și va fi în 4 săptămâni și în 4 săptămâni se vor face toate gain-urile și apoi din nou retail-ul va cumpăra top-ul. De asta vedem. Toate sunt pe live, pot să greșesc. N-am niciodată că dețin de adevărul absolut, vorbim de probabilități aici. Cum am avut probabilitatea că Bitcoin merge de la 75 la 96 de mii, s-a întâmplat. Cum am avut probabilitatea că Trump ar fi bun pentru piețe, n-a fost. Adică de când a venit, a avut doar o scurtă perioadă în care lucrurile au fost bune și apoi au fost negative, vorbim de probabilități și de poziționări în ceea ce privește piețele financiare, nu de certitudini. Nu există certitudini, oricine zice, mamă, se schimbă de la o zi la alta că bullish, bearish și I called it, baby, știu eu exact, uite, ți-am zis, ți-am făcut, ți-am dres, ți-am nu știu ce. Astea sunt vrăjeli în mare parte și mai ales cei care nu zic, bă, unde ai cumpărat? Zi-mi și mie o medie, zi-mi și mie o chestie, zi-mi și mie pe ce e sub apă, ești pe monede sub apă, ești pe investiții pe unele dintre ele sub apă. Nu, mă, toți, unii, bă, întotdeauna sunt pe plus pe orice investiție. Nu există așa ceva. De exemplu, eu pe TIA nu sunt în momentul de față. TIA care valorează 12% din portofoliul meu, nu sunt momentan pe plus. Asta nu înseamnă că ea nu poate să vină pe plus la un moment dat, dar nu sunt. Pe ETH sunt în continuare. Pe Bitcoin destul de mult, pe Solana destul de mult, pe BNB destul de mult. Dar pe TIA nu sunt, pe Arbitrum nu sunt, de exemplu. Adică sunt câteva care sunt în zonele de sub nivelul meu de entry și n-am niciun fel de problemă. Adică nu poți să ai, să zicem, toate pozițiile. Overall, portofoliul în continuare este profitabil. Overall. Mai puțin, desigur, cât era în trecut. Am retras o parte în decembrie și v-am zis, bă, să nu avem vorbe. Am retras Bitcoin, am retras Bitcoin la 102.000, am retras niște altcoin-uri tot așa în decembrie, câteva din ele. Cumva n-am rămas, să zicem, agățat 100% pe momentele astea, ci am și putut adăuga în momentele când piața a picat. E vorba de balanță, e vorba de riscul pe care vrei să ți-l asumi și cât poți să duci, ok? Perioadele astea foarte, foarte negative până când ajungi la perioadele mai pozitive și ei lauri, nu? Că atunci toată lumea o să zică, mamă, cât de frumos a fost, dar tu deja ești 3, 4, 5 ani de zile, deja ești în zona respectivă și ai ținut de treabă o lungă perioadă până în momentul ăla când ceva s-a întâmplat. Ok. Bun. Mai departe. Daniel, ai studiat Morphware, știi ceva despre ei? Am făcut un 4X de la low-ul local de la începutul lunii și vor fi prezenți mâine la Dubai. Vă recomand de 100... Nu cred că e bine să recomand cuiva. Bun, pot să-și fac research-ul să vadă dacă e ceva de chestie. Asta n-am auzit de el, sincer n-am ce să îți zic. Bun. Mai departe, nu cred că e cineva pe plus pe TIA, da, improbabil, numai cei care au intrat în ICO sau la început în IDO sau ce a fost, numai acolo. Eu am luat și un airdrop, desigur că am stat pe Cosmos, a fost printre primele airdropuri destul de importante pe Cosmos în materie de TIA și cumva am mai salvat, să zicem, din faptul că am ținut Cosmos și din faptul că acum am mai multă TIA decât, să zicem, aș fi avut dacă doar cumpăram din piață TIA. Bun, dar TIA da, TIA n-a performat momentan, o să ne uităm imediat și să facem analiză să vedem ce se mai întâmplă și cu această TIA, dacă o să mai aibă vreodată performanță sau nu, sau dacă e moartă și îngropată. Bun, tokenizarea se mai poate face doar adopția dacă o pierzi. În Solana a intrat Visa, de ce? Păi cum adică a intrat Visa? Păi în ETH a intrat Visa din Adică tu știi de când a intrat Visa în ETH? Ia a fost research să vezi. Păi între primele, îți dai seama că a fost prima în care Visa a făcut un parteneriat cu
Bun, pentru că vede un competitor real, nu că face ceva diferit, ci pentru adopție. Cumva Visa și celelalte își pun și ele în alte coșuri, cum facem și noi. Adică, băi, ai ETH, ce mai ai pe lângă ETH? Sui, Solana, nu. Dacă observi și te uiți, nu vreau să caut acum, dar dacă te uiți să vezi unde e pe on-chain toată treaba de tokenizare, în continuare este ETH și sunt layer 1, de la Arbitrum, la Polygon, la toate astea. Și apoi ai celelalte. Adică încă acolo măcar îți câștigă jocul ETH, cel puțin momentan. Nu zic că nu se poate schimba, se poate schimba la un moment dat situația și o să vedem atunci, în momentul ăla. Bun. Dominanța BTC nu mai scade ca în ciclurile trecute. Momentan, acum vânat de instituții și guverne, nu mai e doar hype, e activ strategic. Corect, Bitcoin a devenit într-o altă dinamică. Asta nu înseamnă că nu o să mai vezi hype pe anumite algoritmi și ele nu o să mai crească, când Bitcoin probabil o să stagneze la un moment dat după zonele astea. De ce? Natura umană nu se schimbă. Ați observat asta de cât suntem aici pe acest canal de YouTube. Mereu când se întâmplă ceva, mereu când vine un crash, mereu când vine ceva. Astea sunt chestii de psihologie. Astea sunt chestii de natură umană. Ele nu se schimbă. Au nevoie doar de un declanșator. Ok? Nu cred că se va schimba natura umană acum și nu vei mai vedea, să zicem, anumite algoritmi care vor rula foarte puternic în zona de sus și nu vei mai vedea dominanța că pică. Foarte improbabil. E posibil să ai cumva un ciclu mai decalat sau să se întâmple un pic mai târziu în materie, că nu mai ai aceeași lichiditate, inflația nu e la același nivel, dobânda nu e la același nivel și n-ai cadru economic pentru aia. Asta poți să înțelegi, dar că nu se mai întâmplă niciodată, n-aș zice, sincer, n-aș zice la nivelul ăsta, deoarece natura umană nu se schimbă. Când voi vedea eu că natura umană se schimbă, atunci voi mai zice, bă, dominanța nu o să mai pice niciodată, să duce la 1000, nu la 100, la 1001%. Dar nu cred că natura umană se va schimba. De când sunt în piețele financiare, toată lumea, natura umană se schimbă. Nu se schimbă niciodată. Ok. Bun, TRB-ul, mai vreo șansă, Daniel, am rămas cu ceva din 2023, am zis că se duce la stele, s-a dus sub pământ, s-a dus inițial, Mihaela, dar poate n-ai vândut, știi? Adică țin minte că eram în noapte de Revelion și l-a urcase, nu știu, 100 și ceva la sută, ceva de genul ăsta. Bun, mai departe, hai să mergem mai departe, mai lăsați comentarii aici, mergem un pic aici înapoi să vedem ce se mai întâmplă pe cripto, mai facem un mic overview imediat, să vedem dacă se vede perfect, bun. Deci ziceam, Virtuos aici a urcat destul de frumos în ultima perioadă, aproape un 3x din bottom. Ziceam, Walrus e de analizat, desigur Hype e de analizat, dacă e ceva, să zicem, poate de acumulat din sfera asta acum mai nou, e acel Hyperliquid care ar putea concura cu aceste exchange-uri de cripto centralizate, să zicem, cu toate că și Hyperliquid nu e atât de descentralizat, ce e undeva între, e un DEX CEX, adică își pune masca câteodată este DEX, câteodată este CEX, adică e între, dar ar putea în continuare prinde, mai ales dacă vin toate reglementările astea, cumva Hyperliquid ar putea fi la mijloc în ceea ce privește în zona de lichiditate. Bun, oricum n-am mai vorbit de el, optimism aici undeva minus 6, vedem cât e optimismul, 73, sub 1 ar putea fi o regiune interesantă pentru optimism dacă ai ceva răbdare și să faci un DCA sub range-ul ăsta de aici. La fel și pentru Arbitrum. Apropo, la acest upgrade care vine acum Pectra, e important și pentru Layer 2, nu neapărat pentru ETH atât de mult Layer 1, dar pentru Layer 2 e foarte, foarte important acest Pectra și cred eu că vom vedea ceva. Oricum, multe dintre ele arătau foarte bine, inclusiv Arbitrum, inclusiv ZK Sync care arăta foarte, foarte bine ieri, dar o să ne uităm imediat și pe el să vedem ce se întâmplă acolo. Bun, deci asta pe top 100, hai să vedem și top 200, vedem ce ne zice aici. Bun. Top 200 putem să vedem aici PopCat, undeva la 2.55 pentru PopCat, oricare meme coin-urile în continuare destul de bine. BIM-ul aici, în continuare am încredere în el, undeva la 0.072 pe partea de gaming, destul de decent din punctul meu de vedere. Cu toate tokenomics-ul ar fi putut fi mai bun, dacă mă întreb, dar e ok. Bun, în continuare îl acumulez. AXL-ul aici, portofoliu de RI037. În continuare cred că ăsta va mai avea parte de o zonă de hype la un moment dat și îl mai acumulez și pe ăsta pe portofoliu de risc. Și mai vedem aici interesant, Casper a urcat zilele trecute aproape spre prețul meu de intrare, a făcut, nu știu, 50, 70, 100% în câteva zile, n-am vândut momentan din el, poate merge un pic mai sus, nu-l vedem aici neapărat, KSPR-ul, că e KSPR-ul. Bun.
Zeke Sync-ul vedem și pe el aici undeva la plus 0,54, dacă piața aici, după cum cred eu și imediat vedem că ăsta din nou ar putea fi o zonă de bottom după ce ai urcat peste nivelul ăsta și imediat mergem la analiză tehnică și testăm regiunea asta, posibil și altcoin-urile să aibă o reacție destul de bună după ce să continue și multe dintre ele în continuare arată destul de bine și o să ne uităm inclusiv ETH arată decent aici în regiunea asta. Bun, și mențin targetul și pe ETH la 1950, dar o să ajungem imediat și la analize pe el. Top 50 arată așa, puteți să vă puneți aici pe analize.ro la cripto, putem să vedem total market cap minus 1,71 astăzi, volumele în urcare aici la 5 miliarde astăzi, undeva la 6,69 pe urcare, altcoin market cap suferă un pic, desigur dominanța, că altcoin market cap suferă dominanța un pic în urcare aici, undeva la 0,37, 63, 65, iar dominanța ETH un pic în corecție după ce ieri a avut ceva urcări. Vă puteți pune aceste monede la favorite, poate nu vreți să vedeți toate, vă puteți spune ce vreți voi la favorite de aici și o să vă apară în secțiunea asta de aici de favorite, ok? Fie o puneți de aici, fie o găsiți de aici, puteți da zoom și aici, să nu stați neapărat doar în chestia respectivă, puteți da zoom să le vedeți un pic mai bine, puteți avea un overview mai bun. Deci asta e pe cripto momentan. Dacă mergem pe 7 zile, pe 7 zile se poate vedea SUI și XMR aici, foarte, foarte puternice și TAO stă destul de bine pe 7 zile. La polul opus avem Uniswap P aici, care probabil se va transfera și mai jos, 0,57 aici. Sper că ați vândut ceva dacă ați putut din zona asta de P. Etena, care în continuare suferă aici la 0,31. Etena și mai vrea în zona de 20 de cenți dacă s-ar putea aici în materie de Etena. Bun, 30 de zile, TAO, bine, se ține în continuare bine, 356 acest TAO aici pe ultima lună, SUI în plus 50%, HYPE în plus 41%, din păcate n-am avut lichiditate când s-a dus sub zona de 10 pentru câteva ore, dacă țineți bine minte, s-a dus sub zona respectivă. Ăsta probabil dacă piața își devine și vom intra într-o zonă de altcoin, ăsta va performa extraordinar, cu toate că are o capitalizare destul de mare, în momentul de față e pe locul 22, dar probabil va urca destul de bine pe o zonă de hype. XMR-ul v-am zis de ce a urcat aici, doar ce a fost hack-ul ăla, iar hackerii au pus banii în XMR. Trump-ul aici a urcat deoarece Trump a făcut anunțul respectiv. Pepe-le, putem să vedem 24,3 aici pentru Pepe. Ondo s-a ținut foarte bine având în vedere că Mantra aproape s-a dus la 0,091 aici pentru Ondo. Chiar a urcat pe zona aia de target de $1 de la analiza precedentă, analiza făcută pe live-ul precedent. TIA aici în continuare se ține excelent, 2,71, dar pare că încearcă zona asta de 2-3, tot tatonează aici pe nivelul ăsta de bottom, vedem și pe arbitru la 0,32 aici. În continuare cred că ăsta va avea o performanță destul de bună la un moment dat când va forma un bottom, nu zic că e departe. Bun. Mai departe, azi vedem și partea de acțiuni ce se întâmplă aici, imediat mergem și pe partea de acțiuni, o găsiți și pe aia, desigur, la secțiunea Stocks aici. O să vedem S&P-ul astăzi minus 0,41, Dow Jones undeva la 0,14, Nasdaq cu 0,75, indexul de volatilitate în urcare undeva la plus 4,39 astăzi, un punct 0,6, iar TLT-ul undeva la minus 0,47 de punct, adică 0,52%. Putem să vedem aici TLT-ul, înseamnă că yield-urile pe bonds în momentul de față sunt în urcare, nu? Că ăsta e un invers în mare parte. Bun, dacă mai vreți să mai adaug ceva aici interesant, oricum o să mai mă gândesc eu, o să mai adaug ceva, dar e foarte bine să aveți totul într-un overview. Apropo, lucrez și la un fel de mini-app în care o să aveți desigur și alerte aici, nu multe, doar, nu știu, S&P, Bitcoin, ETH, câteva, adică ceva ce se întâmplă, poate și ceva știri la un moment dat. E în lucrare, vedem când vine și el pe telefon, deoarece multe lucruri se întâmplă momentan pe telefon. Da, toată lumea stă pe telefon, inclusiv eu, deci o să avem și partea, interfața respectivă, vedem când vine, e în lucru. La nivel de calendar economic, vedem ce s-a întâmplat astăzi, deoarece este important. Este important. O să mergem pe 30 aprilie, aici nivelul de impact ridicat, mergem pe monedă, doar pe USD ne interesează, pe săptămâna curentă aici, noi vedem ce s-a întâmplat. Am avut primele semnale aici că lucrurile nu arată prea bine pe piața muncii, deoarece am avut JOLTS Job Openings, care a fost la 7192 versus prognoza de 741. Nu mai sunt atât de multe locuri de muncă deschise, deodată, pe luna martie, aici după cum vedem. Deci asta pentru piața muncii destul de
bearish aici, da? Și apoi, desigur, a venit și ăsta, ADP Employment Change, 62.000 versus prognoza la 115.000, din nou și mai bearish aici în materie de piața muncii astăzi. Putem să vedem tot astăzi, pe data de 30, că o stăm la final de lună și un moment dat o să analizăm și finalul de lună. GDP Growth, quarter over quarter pe Q1, adică trimestru peste trimestru, pe Q1, minus 0,3 și prognoza la 0,3, cumva încetinirea economică, fix asta ne arată aici. Deci că a mai venit și Core PCU, la care se uită Jerome Powell aici an peste an, a venit la 2,6, prognoza la 2,6, cumva în așteptare, nimic aici de văzut din punctul meu de vedere, anterior a fost undeva la zona de 3, deci cumva este în scădere, da, față de zona precedentă de 3, ceea ce este bine. Mai vedem aici personal spending 0,7, 0,5, personal spending în continuare destul de bine, aici să zicem un spectru pozitiv a acestor anunțuri, personal income 0,5, așa 0,4, income în continuare, adică veniturile în continuare destul de decente aici. Bun, cam astea sunt știrile pe săptămâna asta, desigur așteptăm să vedem ce se întâmplă la non-farm payrolls aici, la non-farm payrolls să putem să vedem prognoza, e undeva la 130.000 pe zona de prognoză față de anterior undeva la 228.000. Cumva se așteaptă ca locurile de muncă să nu mai fie atât de multe adăugate aici, da? În zona asta pe luna aprilie. Non-farm payrolls private, și asta e interesant, 124.000, dar mai mult asta ne interesează. Dacă vine asta sub 130.000, din nou piața muncii suferă și mai mult. Unemployment rate după aprilie 4,2 așteptat, 4,2 anterior. Dacă vedem peste zona asta, din nou piața muncii suferă și atunci cresc șansele pentru Jerome Powell să taie chiar în mai. Dacă ăsta vine la un 4,4 de exemplu, cu un non-farm payroll sub 130.000 vom vedea vineri, atunci desigur Jerome Powell se va gândi, poate să taie de pe acum, dar cu toate că nu cred că o să-l miști momentan, sincer. Okay? Bun. Deci puteți găsi și asta aici. Tot ce trebuie să faceți, să vă faceți cont pe Daniel.ro. Tot. Bun, portofoliu, vă puteți face și portofoliu, va fi pus și cel de acțiune aici, în curând va fi adăugat, momentan doar cel de cripto, vă puteți vedea și cum merge portofoliul vostru, sus, jos, aveți și un grafic în momentul de față, aveți și împărțire aici pe un fel de pie chart, puteți adăuga, puteți să vedeți cantitatea, prețul mediu la care a achiziționat și toate le puteți vedea aici, puteți adăuga tranzacție din zona asta de aici. Ok? Bun. Mai departe, la zona asta de token, nu știu dacă au fost aprilie, o să ne uităm imediat intrăm pe Twitter să vedem, hai să intrăm un pic pe Twitter să vedem ce se întâmplă la nivel de deblocări, vor fi updatate și astea mâine, dar momentan intrăm pe cripto aici pe Twitter să le vedem acolo, ok? Puteți da și voi follow, dacă sunteți interesat de date economice în timp real și multe alte chestii puteți da follow imediat. Pe cripto aici, imediat vă arăt, bun, aici, da? Aici, în zona asta, putem să vedem calendarul economic SUA, mai 2025, putem să vedem doar lucrurile mai importante aici, putem să vedem pe 2 mai non-farm payrolls, cum am zis mai devreme, putem să vedem pe 5 mai ISM Services PMI, ce asta destul de interesant, dar cel mai interesant avem pe 7 mai, rata dobânzii de referință, conferința de presă a lui Jerome Powell, la 9:30 ora României, iar decizia la ora 9 live o să începem săptămâna viitoare undeva pe la ora 8:30, în zona aia, undeva pe acolo. Apoi avem inflația pe 13 mai, core aici și simplă CPI, putem să vedem și așteptările aici în forecast, putem să vedem că la inflația în forecast la 2,7 în momentul de față de 2,4, eu zic că o să vină în continuare destul de bine aici. Și desigur o să avem pe 16 mai Michigan Consumer Sentiment, anterior 57, forecastul la 50 și desigur FOMC și desigur Core PCU la final de mai. Dar asta, bun, la nivel de deblocări, o să vedem aici deblocările de tokens, avem Sleepless AI, undeva deblochează 14% din oferta circulantă, astea sunt importante dacă le aveți pentru a vedea dacă cumva suntem într-o zonă bearish, prețul cumva ar putea fi impactat. SUI aici în continuare deblochează în fiecare lună 2,28, aici deblochează din oferta circulantă, nu e mult, dar totuși deblochează lunar, ceea ce nu e grozav. Omni undeva la 83% din oferta circulantă, extrem de mult aici pentru Omni. Neon 22,5%, Starknet aici deblochează 4,37%, nu atât de mult, dacă e sub 5, ceea ce nu e un impact atât de mare. SEIU deblochează 1% din oferta circulantă, nu prea mult. Immutable, IMX 1.35, Apecoin 1.95, Pixelul deblochează destul de mult aici, la 11.83 și PITH-ul deblochează 58% din oferta circulantă. Sunt curios aici să văd dacă PITH-ul o să aibă o corecție sau nu, sau dacă găsești ceva investitori în zona asta, doar ce dețin ceva PITH aici. PITH pare că pe data de
Asta e așa. Pe data de 19 mai aici va debloca 58,62. Poate ne uităm un pic la pic să vedem ce se întâmplă un pic mai târziu. Dar puteți merge aici puteți merge pe cripto aici, puteți vedea mai multe știri. De exemplu, BlackRock a pus o cerere pentru a clasa de acțiuni digitale a fondului său monetar cu 150 de miliarde de dolari. Putem să-l vedem aici. Pe ETH cred că se va face. 21 shares a depus o cerere pentru ETH Dogecoin la Nasdaq. Asta ne trebuie. Un ETH pe Dogecoin, altceva nu cred că ne-ar fi trebuit. Mastercard le oferă comercianților posibilitatea de a încasa plăți în stablecoin-uri în contextul calificării reglementării privind activele digitale, sursa Bloomberg. Bun, putem să vedem că pe Polymarket avem probabilitate de 90% că Fed nu va reduce dobânda de la ședința din 7 mai. Bun, ne întoarcem imediat, mergem mai departe. Cum e acel debate politic? Poate mulți dintre voi vă uitați, dacă vă uitați la el, cum e? S-a întâmplat ceva, a atacat cineva pe cineva, ia să mă uit aici să văd ce se mai întâmplă, dacă se mai întâmplă ceva. Bun, US reached out to China for tariff discussions, Chinese media reports. Deci știți foarte bine că Trump a zis că, domnule, chinezii au venit la mine să discutăm. Pare că US a fost cea care s-a dus la China pentru a cumva negocia în materie de tarife. Bun, pare că nu se lasă China la nivelul ăsta. Ripple is said to have offered to buy stablecoin rival Circle. Ok, interesant. Ripple ăștia vor să facă niște nefăcute pe aici, să pună monopol pe piața de criptomonede. Dar când au ieșit din groapă, știm foarte bine. Bun. Visa launches crypto stablecoin payments in Latin America. Bun, pentru zona de adopție. President Trump says he will speak with Chinese President Xi Jinping. Deci o să vorbească cu Xi, deci că SUA a fost cea care a venit cu ideea. President Trump says Canadian Prime Minister Carney called him and said he wants to make a deal. Deci pare că l-a sunat Carney pe Trump și că hai să facem un deal. O analiză scurtă pe PERP. Imediat ne uităm, o să trecem și la zona de analize. Nici măcar n-am făcut Bitcoin momentan. Începe și Champions League imediat. Biden put the country at fiscal financial risk, zice Trump. Hai să dăm vina pe Biden acum. Nu, asta era. Hai să dăm vina pe Biden. Bun, mai departe. China leading candidate for chief bla bla bla. China having tremendous difficulty. Okay. I think we'll have a great relationship with Canada, bla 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 bla. Nu ne interesează. Dar se pare că Trump vine și cumva încearcă să dea vești bune, poate, și probabil de asta bursa americană a crescut. Trump, stock market is an indicator. Bursa americană este un indicator. Nu ne mai spune. Până acum ziceai că nu te uiți la bursa americană. Bun, ce mai e pe aici? Mai e ceva relevant? Nu. Nu mai e nimic relevant. Bun. Raportează astăzi Microsoft și Meta. Hai să ne uităm un pic aici la nivel de earnings. Imediat ne uităm la nivel de earnings. Imediat. Ia să vedem aici ce așteptări au analiști. Eu zic că vor lovi, dar ne uităm imediat. Ok? Imediat. Bun. Deci avem așa. Sper că se vede pentru toată lumea. Avem așa, Microsoft aici și ăsta va fi băgat în dashboard. By the way, pentru raportările viitoare îl veți vedea și pe ăsta în dashboard, acest calendar al earnings pe partea de raportări. Microsoft aici aștepta 3.23 pe partea asta de EPS, earnings per share, și 68.53 pe partea de revenue, adică venit. Eu zic că vor lovi. Meta 5.24 aici, earnings per share. Nu știu dacă vor lovi un pic sus pentru Meta, dar la nivel de revenue e foarte, foarte probabil să lovească și ăsta. Ok, mai avem și Caterpillar aici, care deja a ratat, cel puțin momentan, ADP-ul care un pic a lovit. Ok, bun. Cam atât pe partea asta de ce vedem pe raportări, dar mai durează, că bursa americană se închide mai târziu. Deci vor raporta mult mai târziu, undeva spre ora 11, ora României, pe ora 11, adică nu cred că stăm până atunci. Bun. Ceartă între Antonescu Nicușor pe documente. Asta era. Sunt sigur că o să ne convingă până această ceartă să-l votăm. Vreți să vedeți cum arată pe Polymarket în momentul de față? Hai să ne uităm. Imediat. Polymarket Romanian elections. Ia să ne uităm, să analizăm. Ia să vedem aici. Ia să vedem cine este, cine nu este, pe primul loc este
Nicușor Bancu, Dan. Nicușor Dan cu 34%, urmat de George Simion cu 31%, urmat de Crin Antonescu cu 29%, Victor Ponta a picat la 7% în momentul de față, doar ce ăștia pare câștigă aici destul de mult în momentul ăsta. Luptă strânsă pentru turul 2, dacă mă întreb pe mine. Clar, Victor Ponta a ieșit din calcul în momentul de față. L-avem pe Nicușor Dan, George Simion și Crin Antonescu. E posibil Simion să aibă aici o surpriză, dacă mă întreb pe mine, pentru că n-a fost la niciun debate și a zis că poate merge așa. Dar rămâne de văzut dacă merge așa. E posibil să da, e posibil să nu, dar vedem. Dar dintre ăștia, probabil va fi Nicușor cu George Simion, Nicușor cu Crin cu George Simion, rămâne de văzut. Ceva împărțit din ăsta, dar va fi foarte, foarte apropiat. Foarte, foarte apropiat, multe contestații, multe certuri, multe chestii, rămâne de văzut. Probabil prima dată va fi Nicușor cu George, sau George cu Antonescu, ulterior peste noapte se vor schimba, va trece unul peste altul. Că vom avea și live, desigur, duminică și vom analiza ce se întâmplă la alegerile astea. Da? Putem să vedem aici pe Polymarket. Eu zic că la Sconi ia mai mult decât e aici preconizat. Deoarece la Sconi să știi că s-a ținut bine, spre deosebire de toți ăștia de aici. S-a ținut bine. Ziceam, din punctul meu de vedere, nu e o mare diferență între candidați. Dacă e să mă întrebi, pare că sunt puși, aleși, cu mâna, cu deget, cu nu știu ce. Par unul și aceiași, dacă mă întreb pe mine, dar fiecare își face temele și votează ce vrea și cum vrea, dar de data asta să votați ce trebuie, că altfel iar să anulează alegerea dacă nu votați ce trebuie. Deci puneți mâna, mergeți la vot, votați ce trebuie de data asta, că iar ne mai bagă ăștia mâna în buzunar pentru încă un rând de alegeri. Hai să vedem mai departe ce am scris astăzi pe Twitter, ca să înțelegeți un pic mai bine dinamica și apoi mergem la analize pe grafic. Bun, mergeți aici pe Twitter, Real Daniel Niță, puteți să găsiți aici, puteți să dați un follow pe Real Daniel Niță, ne putem uita un pic mai jos, bun, așa, am vizionat ambele dezbateri electorale, citiți până la final. Nu este de mirare că anul trecut Georgescu, făcând campanie pe TikTok, a luat 2 milioane de voturi. Nu e de mirare, pentru că candidații actuali care au fost la dezbateri, dar și cei care nu au participat, sunt fie foarte slab pregătiți, fie au un bagaj de istorie negativă în politica românească. După aceste dezbateri, sincer, dacă ar fi duminică pe buletinul de vot ChatGPT, aș vota cu el ia ceva, adică orice altceva în afară de ce avem acum. Rămâne totuși o întrebare foarte puternic dezvoltată, cum ar zice cineva pe internet, de ce plătim pentru asta din banii publici ai celor care plătesc taxe și muncesc dimineața până seara ca să-și poate hrăni familia. Dacă nu știați, orice candidat care ia peste 3% din voturile exprimate poate cere subvenționare de la bugetul de stat a campaniei electorale, adică pe scurt, să își ia banii înapoi de la tine. Până la ce sume poate face asta și de unde să duc banii? Ei bine, candidații pot cere rambursare până la suma de 16,2 milioane de euro. Cu acei bani se duc și își fac campanii electorale, unde? La televizor, de exemplu la Antena 3. Bine, cifrele astea le puteți lua și voi, vedea, unele zic alte cifre, unele, da, e undeva pe acolo, nu e exact. Bun, unde să își facă campanii electorale? Unde? La televizor, de exemplu, la Antena 3, Realitatea România TV, unde îi vedeți de fiecare dată, vin și își bat cu pumnul în piept, unde o oră de transmisie cu un candidat poate ajunge și până la 500.000, dar poate chiar mai mult. Am auzit sume de 1 milion. Acum sunt speculative, nu știm exact cât s-a plătit exact, dar cam pe acolo se duce. Și mai fac campanie și mediul online, podcasturi plătite, reclame pe Facebook, TikTok și așa mai departe, aproape totul din banii tăi de taxe. România are printre cele mai mari, dar și cele mai permisive rate de subvenționare din UE în ceea ce privește alegerile prezidențiale. De exemplu, în Franța, partidele politice au interzis să facă reclame la televizor dacă vor să ceară subvenții. Adică nu poți să te duci să dai la Realitatea 500.000 și pe urmă să-ți iei banii înapoi. Iar pragul la care trebuie să treacă fiecare candidat este de 5%, nu 3%. Statul subvenționează doar 50% pentru turul 1 și 100% doar dacă ajungi în turul 2, ceea ce mi se pare normal. Politicienii au vorbit de ieri de deficit bugetar. Asta ar fi primul lucru pe care ar trebui să reducă și abia apoi restul. Nu credeți că așa ar trebui să facă?
Chiar dacă îți place sau nu antrenat în realitate sau alte televiziuni, le dai bani fără să vrei prin acești candidați. Și asta trebuie să înceteze sau să fie reglementat în concordanță cu alte țări în Uniunea Europeană. Că asta vrem să fim, nu? O țară care, să zicem, e civilizată. Atunci procesul electoral ar fi mai corect, iar candidații ar putea avea o altă atitudine, iar dezbaterea ar fi mult mai reale și pe subiect, nu pe circ, cum sunt în momentul de față, când fiecare se atacă cu fiecare pe dată, pe documente, pe chestii, pe treste. Nu ne interesează asta, niciunul dintre ei n-are neapărat un plan real pentru cum ar, să zicem, scoate țara asta din ce urmează, că urmează ceva rău. Okay? Asta e clar. Cum te simți când înțelegi că banii tăi din taxe au finanțat mare parte din acest circ la care am asistat în ultima perioadă? Se spune că politica este o oglindă a societății și așa este, poate ar trebui să ștergem un pic acea oglindă, să ne uităm adânc în ea, până vom înțelege că așa nu mai merge, să ne dăm două palme, să facem o schimbare reală întâi la noi, desigur că schimbarea trebuie să înceapă de la noi, și apoi în sfera politică. Și am zis eu aici, la Alianța cu Multe Drag, o să ne vedem pe live și suntem pe live momentan și ăștia sunt candidații noștri de toate zilele, o să-mi pun aici niște apă că nu mai pot când îi văd. Ok, deci ăștia sunt candidați, între care Simion nici măcar nu s-a închisit să vină pe aceste debate-uri, că domnule, el nu vine la aceste debate-uri, că de fapt candidații ăștia nu sunt reali, dar doamna Lasconi a fost acolo și așa a adus un buchet de flori. Circ, dar poate asta ne place, nu-i așa, chat? Poate asta ne place. Bun. Dacă la America au candidate asemenea fosile nepregătite, eu zic că stăm bine, excepția făcând Simion și Lasconi. La nivel de pregătire, dacă e să o iei la nivel de pregătire economică, cine sunt candidații cei mai bine pregătiți din punct de vedere economic? Cine sunt? Păi sunt cam doi, dacă mă întreb pe mine. Real cu date, care chiar au făcut ceva la nivel economic. Unul dintre ele este Nicu Șordan, care a făcut ceva din București, a redus anumite deficite și anumite chestii și nouă ne trebuie ceva de genul ăsta, având în vedere că urmează o perioadă dificilă, okay? Una din părți, nu e doar singura chestie care ne trebuie mai multe, și Victor Ponta, așa cum a fost el, ce a făcut el, cum a făcut el, în perioada în care a fost prim-ministru, după criza politică și financiară 2008-2012 cu USL-ul și toate alea, a scos România dintr-o criză destul de dură. Deci la nivel de date, ăștia ar fi singurii care ar putea la nivel economic. Acum, desigur, nu doar ăsta e singurul principiu în care îți alegi președintele, nu? Că președintele nu e prim-ministru, nu poate să facă el neapărat anumite chestii pe care trebuie să le facă Parlamentul și prim-ministru, nu? El trebuie să facă alte chestii, în mare parte. Okay? Dar la nivel de pregătire economică, ăștia. La nivel de, nu știu, vizibilitate sau la nivel de discurs, este domnul Crin Antonescu la nivel de discurs și George Sibiu stă destul de bine când mai vine pe la debate-uri și când mai vorbește la debate-uri, stă și el destul de bine la nivel de discurs. Ați văzut și la Cristian Sima a fost invitat, deci stă bine pe partea de discurs, stă bine pe partea de prestanță, adică un președinte trebuie să aibă și prestanță, spre deosebire de Nicu Jordan, care nu dă atât de bine pe zona de prestanță, adică când te uiți la el pe prestanță. Dar ce-i trebuie României? Asta e întrebarea. Îi trebuie prestanță, îi trebuie chestii economice, eu zic că îi trebuie toate. Dar nu există un candidat care să le aibă pe toate în momentul de față, dacă e să o iei așa. Inclusiv Lasconi, dacă e să o luăm așa, Lasconi e singura care, să zicem, e mai reală dintre toți ăștia de aici. Și pare mai reală, pare mai din fiptă, mai din ceva. Adică, nici aia, să zicem, că n-are 0-0 calități, dar totuși pare că n-are o idee clară, dacă mă întreb pe mine, dacă e să așa. Niciun candidat n-are neapărat o idee clară ce poate să facă cu România, de fapt, și cum ar ajunge de la A la B. Pentru că ei candidează la funcția de președinte, nu la funcția de prim-ministru, înțelegi? Sau la funcția de băgatul legi, ok? Fiecare își face research-ul, votează cu cine vrea, în final l-a mai votat și în trecut, câteodată a ieșit bine, câteodată a ieșit rău, câteodată s-au anulat alegeri, aia mergem înainte, dar trebuie să ne uităm întâi la noi, să-i tragem de mânecă pe ăștia, pentru că ei mereu își întind, să zicem, covorul, dau de la unul la altul, fură de la unul la altul, dând banii noștri, nu? Că asta fac în general. Până asta mă interesează. Mă interesează un candidat, că nu i-a pus nimeni întrebarea asta. Uite, și au ăștia subvenții de pe banii noștri, s-au anulat alegerile, acum plătim din nou. Tot noi, că nu plătesc ei, îți dai seama, de ce ar plăti ei aceste alegeri, nu? Cumva, să mai tăiem din ele, zic, nu? Să mai tăiem din acele subvenții, că poate oamenii nu vor să subvenționeze circul, zic. Bun. Cât costă ceasul? Puțin l-am primit cadou. Nu știu exact cât costă, ca să zic. Bun. Mai departe. Breaking. Ripple has reportedly offered to acquire Circle. Gata, asta a fost partea politică. Puteți să o ștergeți de pe listă. Mergem la analiză imediat.
Ne oprește și nouă curentul la 2 ore după deschiderea urnelor să iasă pe cine votează pensionarii. Păi dacă nu vreți să iasă cine votează pensionarii, mergeți la vot și votați ca să nu mai iasă cine votează pensionarii, nu? Asta zic. Nu sugerați de trebuie noi să votăm. Nu v-am zis ce trebuie să votați, v-am zis, să zicem, la nivel de pregătire economică, la nivel de prestanță, fiecare are puncte bune și puncte slabe, în mare parte. În final, voi alegeți pe cine votați, nu o să vă zic eu pe cine să votați niciodată, mergeți, votați cu cine trebuie, am zis între ghilimele, poate s-a înțeles greșit, ca să nu se mai anuleze alegerile astăzi, era o glumă, nu știu, poate ai luat-o altfel. Bun. Mai departe, păi nu sugerează nimic, vorbește strict factual. Da, strict factual vorbesc, adică nu sugerez absolut nimic, nu am nicio apartență față de nimeni, nu îmi place neapărat aproape nimeni, că aș vota cu ChatGPT. Bun. Bun. Nicușor ar fi rău cel mai mic. Rău cel mai mic, noi am votat rău cel mai mic. Nu știu dacă te pune cu rău cel mai mic sau alegerea cea mai să zicem ok, în momentul de față ar trebui să te cumva ducă în funcție de președinte, dacă mă întreb pe mine. Bun, mai departe. Bun, deci nu săriți că nu o să vă sugerez eu cu cine să votați, n-am făcut asta niciodată, nici măcar când a fost marele debate între Lasconi și Georgescu, întotdeauna am început să vorbim factual. De asta nici n-am invitat politicieni aici pe live, că se putea, dar nu. Bun. Mai departe, mai lăsați comentarii aici, vedem. Deci Bitcoin în luna mai închide pe verde sau închide pe roșu și hai să intrăm în pâine deoarece aici. Bun, deci ce credeți? Pe verde sau pe roșu aveți în chat, aveți aici în chat, vă arăt imediat, aveți aici chat-ul, puteți vota aici. Ok, putem să vedem verde 60%, roșu 40%, o să trecem și la super chat-uri imediat. Aveți puțină răbdare. Butonul de like, dacă l-apăsați, aș aprecia enorm dacă ați putea face asta, să apreciați butonul de like, să-l apăsați destul de puternic. Aveți toate linkurile în descriere, aveți reducere 25% la prima lună la Patreon, toate portofoliile mele în timp real și tot ce cumpăr vând tranzacțiuni le găsiți acolo. Mărci la daninețe.ro plus daninețe.ro, intrați pe secțiunea de dashboard, faceți cont acolo. Și puteți accesa secțiunea de dashboard. XFi-ul găsiți și pe el aici, exchange de cripto române, sponsorul acestui canal. Mega discount 70% la NordVPN aici, destul de important și asta că aveți nevoie de un VPN. Îl folosesc pe ăsta de peste 3 ani, cred că 4 în momentul de față și e foarte, foarte bun, mai ales când plec în alte țări, dar și când stau pe internet, deoarece datele în ziua de azi se fură instant. Acțiuni ETF-uri pe eToro, găsiți aici eToro, plus uitați-vă la ultimul meu video pe acțiuni dacă nu ați făcut-o deja. Poate, cine știe, vă inspirați de acolo, dar nu ca sfat financiar. Portofel Ledger, Trezor, găsiți aici, dacă nu vreți să țineți aceste asset-uri de cripto pe exchange-uri, le puteți găsi acolo. Bun, Trump holds cabinet meeting, vorbește Trump? Stand by for live video. Ok, Trump holds cabinet meeting on first. Ok, vreți să ne uităm la Trump să vedem ce zice sau... Vreți să ne uităm să vedem ce zice Donald Trump sau vreți să intrăm la Cristian Sima pe live? Ia. Mai agresiv în ceea ce spune. Și să anunțe 3 tăieri de dobând sau 4. Așa. Și atunci îi face și mai fericit. Da, corect. Gata. Bun, am ieșit, i-am dat un mesaj. Bun, mergem mai departe. Aici putem să vedem Trump holds cabinet meeting on first 100 day. N-a început momentan, poate ne uităm dacă există suficient interes pentru voi. Deci dacă există suficient interes pentru voi, ne putem uita. Bun. Ai auzit de Moria? Dacă da, ce părere ai? Am mai auzit de Moria, dar nu știu, n-am analizat. De ce trebuie să votez eu cu cine îmi impun ei? Unde este democrația? Păi dacă ăștia au ajuns, ce să vezi acum? Bun, eu sunt la liceu, de unde a plecat Nicușor Dan la Colegiul Național Radu Negru din Făgăraș. Interesant. Bun. Mârie acum Trump ceva, da? Vorbește Trump acum? Nu știu, nu l-am văzut. Unde profesorii ne-au zis să-i votăm că a terminat la noi. Da, nu te uita dacă zice un profesor sau zice oricine. Uită-te la tine. Analizează tu dacă vrei să-l votezi pe Nicușor sau pe oricine altcineva.
A fost înregistrare, meetingul a fost pe la 8 și l-au pupat foarte frumos în fund. Da, poate ne uităm dacă începe să nu mai fie important ce zice Trump. Da, și asta ar putea fi bine. Asta ar putea fi bine. Bun, hai să vedem dacă începe ceva aici, ne uităm. Deci dacă începe ceva, până atunci aveți butonul de like, aici, aveți toate linkurile în descriere. Poate ducem live-ul ăsta, poate așa ușor ducem spre 800, 900, 1000. Bun. Poate, ușor. Bun, deci pe verde ziceți că va termina aici Bitcoin luna. Dacă ne uităm luna mai, de orice luna aprilie vom discuta imediat și începem analizele. Începem analizele aici. Dacă ne uităm la weekly aici, o închidere destul de bună pentru Bitcoin, decentă, 93.000, s-a tranzacționat spre 95.6 și acum apare undeva la 94.3. Cumva stă în regiunea asta de aici. Ok, Bitcoin atâta timp cât ține 92.3, regiunea asta de aici, în care în trecut a avut ceva probleme și apoi a găsit ceva suport. Probleme aici, odată când a urcat în regiunea asta undeva în martie la început. Dăm seama aici pe 6 martie a avut un week aici. N-a mai pupat range-ul ăsta o perioadă, acum a urcat din nou pe și găsește suport. Bine Bitcoin. Targetul de aici ar putea rămâne. Țineți minte că de aici targetul era în range-ul ăsta pentru Bitcoin. L-a atins aproape zona de 96.000. Acum cred că vom vedea un pic mai sus, poate 98, poate 100 regiunea asta de aici și poate o corecție din range-ul ăsta. Atât timp când menține regiunea asta bine, ăsta poate să vină chiar până în 88.000 dacă punem aici niște EMR. Putem să vedem 9 EMR atât timp cât este peste linia albă pe daily. Extraordinar de bine. Ești într-un trend destul de agresiv aici pentru BTC. Apoi dacă vii sub regiunea 200 în linia roșie, 200 moving average, media simplă de 200 mobile și apoi aici exponențial aici de 21 EMA, linia roz care se intersectează. De obicei această intersecție este una destul de bună de obicei și îți arată cumva că trendul se schimbă aici pentru Bitcoin dintr-unul destul de negativ într-unul pozitiv. Poți să observi aici de vreodată când Bitcoin a încercat să urce peste nivelul de 21 EMA de când a picat de aici, rejectare aici, aici a urcat un pic câteva zile, rejectare în continuare un week, n-am putut să închidă, iar s-a dus sub și de aici, de când a urcat aici undeva în aprilie, nivelul ăsta de 82.000, ți-a ținut foarte, foarte bine și apoi te-ai dus în zona asta superioară. Nu poți să fii bearish aici pe Bitcoin, mai ales atâta timp cât ține nivelul de 89.000. Totuși, la nivel micro, poți să observi că ai mai putea vedea, de asta și ziceam ieri pe Patreon, că am putea vedea, am zis prima dată zona de 93, dar poate chiar și un 92.6, nivelul ăsta de aici prima a fost atinsă, după cum vedem un pic mai devreme, regiunea asta cu ceva volum, te-ai dus în zona de 93.5, ai puțin să vii un pic mai jos, având în vedere că aici RSI-ul care în continuare un pic bearish. RSI-ul, by the way, adică aici RSI-ul n-a mai atins nivelul ăsta de overbought din decembrie 2024, aici spre nivelul ăsta. Peste el a fost de-abia în noiembrie aici. Deci este clar prima dată când vrei să urci peste nivelul ăsta o să ai ceva rejectări înainte de continuare și ai putea să vezi ceva de genul ăsta cu un Bitcoin care ar putea veni în 92.4, dar cine știe poate chiar mai jos să se 21 EMA, undeva în 89-88, depinde foarte mult de bursa americană. E posibil pe termen scurt mâine și joi, e posibil să vezi corecția asta în range-urile astea de jos înainte să vezi asta. Înainte să vezi regiunea asta de aici. În continuare rămân pozitiv aici pentru BTC din regiunile astea de aici. Asta e monthly-ul, dacă ne uităm la monthly și să analizăm și luna viitoare, să vedem per probabilități cum arată, ca de fiecare dată. Dacă ne uităm la monthly aici, bine pentru Bitcoin. Arată bine, adică uite-te. Exact cum arăta aici, țineți minte, vă ziceam, băi, din punctul meu de vedere bine, la 55.000 ți-a închis sub peste 9 EMA aici, regiunea asta, am rămas bullish în range-ul ăsta când toată lumea era bearish spre regiunile astea superioare, am făcut 100.000 care era targetul, 103.000 care era targetul, am și vândut aici ceva Bitcoin și v-am zis public, am făcut un hedge în regiunea asta și acum pare că istoria se repete cât de cât, îți încearcă sub 9 EMA și pare că nu ți închide sub linia albă pe care o vedem aici, care dă trendul agresiv. Deci Bitcoin pe monthly e într-un trend agresiv în sus, momentan, orice ai zice aici, atât timp cât nu vezi o închidere sub 82.000 pe monthly. Desigur, asta poate să fie mai sus, poate să fie 85 în următoarele perioade, 86, asta reevaluăm. Momentan, o închidere bună, o închidere foarte, foarte bună aici pentru BTC. Hai să vedem
cât a fost dacă punem așa aici la nivel de close momentan, ai avea un plus 11 și ceva, un plus 13 cred că și ceva la 100, da, un plus 13% pe monthly, ceea ce nu ar fi rău din punctul meu de vedere dacă am închide așa această lună pentru BTC, ok? Deci o lună bună, RSI-ul pe monthly, mergem și pe weekly RSI, bine, pare că vrea să sarcoiască un pic mai sus spre regiunile superioare, stocasticul și el excelent aici, pare că vrea zonele superioare, dar cred că nu monthly-ul e cel care ne dă cumva tendința, ci de fapt weekly-ul. Povestea este aici. Povestea este în MACD și la Bitcoin de obicei povestea este MACD, cum a fost aici în septembrie povestea MACD, după ce ai făcut full retrace de aici, similar acum full retrace, ai stat extrem de bine, ai făcut full retrace fără să pici sub regiunea de 50.000 pentru BTC, ok? Te-ai dus un pic pe all-time high, te stat 50.000 regiunea, n-ai picat, adică nu te-ai dus mult sub 50 sub zona respectivă și apoi ai făcut cross pe MACD și te-ai dus cu, desigur, sellerii care erau epuizați, din ce în ce mai epuizați aici și identificasem în perioada asta, dacă mai țineți minte. La fel și aici ai avut un selling pressure destul de mare pe MACD, acum sellerii din nou epuizați. Dar de obicei, în momentul când te apropii de acest cross, de obicei mai găsești ceva corecții înainte de continuare. Dar e clar că weekly aici e povestea de fapt. Ok, aici e povestea de fapt în ceea ce privește Bitcoin, de asta rămân pozitiv la nivel median și chiar macro în ceea ce privește Bitcoin, plus că ai urcat aici pe RSI peste SMA 14 destul de bine, similar cum ai făcut aici în septembrie, cumva destul de similară perioada asta, după cum vezi ai urcat aici un pic în septembrie, ai avut o corecție și de-abia apoi te-ai dus spre nivelurile superioare. Binișor, poți să observi și aici aceeași dinamică, odată ce ai urcat în octombrie 2023 aici peste SMA 14, te-ai dus destul de frumos aici, ok? Imediat după, sau poți să observi dinamica de aici din iulie 2022 când ai urcat peste SMA 14, linia galbenă și te-ai dus foarte, foarte puternic în sus pe zona asta. Dacă te uiți la stocastic, ăsta nici măcar n-a ajuns în zonele superioare în momentul de față, deci are spațiu de manevră destul de mult. MACD-ul nu mai zic și RSI-ul și el destul de bine, destul de bine aici. La volume nu sunt chiar rele, n-ar putea să fie un pic mai bine. La nivel de weekly aici, extraordinar, deoarece ai urcat înapoi peste 9 și 21 EMA după ce ai testat 55. Oare am mai văzut asta undeva? Da. Desigur aici ai testat, ai urcat, aici ai corectat, dar a doua oară când ai urcat, suport și restul a fost istorie, da? A 55 EMA, a 55 EMA, din nou s-a menținut faptul că Bitcoin nu se lasă, ok? Bitcoin nu se lasă când este de 55 EMA și are bounce. Istoric, nu cred că a fost o dată în care Bitcoin să nu testeze 55 EMA să nu aibă bounce, ok? În primă fază. Că apoi putea să facă asta, da, sau de aici, nu testat 55 EMA și apoi poate să ducă aici, da. De asta nu aș mai vrea să văd Bitcoin retestând zona de 77.000 în momentul de față, deoarece probabilitatea bearish ar crește destul de mult. Dar e bine, la nivel intermediar e foarte important 88.000, în continuare la nivel de weekly, foarte, foarte important acest 88.000. La nivel de continuare, vrei să vezi săptămâna asta, când închide peste 95, 96 și apoi poți să ataci nivelul ăsta și în continuare rămân pe premisa că vom testa nivelurile astea superioare mai devreme sau mai târziu pentru BTC. Ok, asta a fost analiza pentru BTC. O să vedem cum se poziționează Bitcoin și pe luna mai. Istoric, imediat, dacă apăsați butonul de like, vă apreciez extrem de mult. Bun, hai să vedem ce se mai întâmplă aici, dacă se mai întâmplă ceva. CSL, bine ai venit în Patreon aici, bine ai venit în zona de Patreon. Altceva, nu știu dacă mai e, la știri ceva mă uitam. Tram, nu știu, nu cred că stăm să ne uităm. Bun, da, am dat pe analiză. Bun, like pentru un Sima. Da, trebuie să intrăm să-i dăm like. Trebuie să intrăm să-i dăm like. Stai așa, că nu știu dacă nu mai găsesc acum. Asta e, cred că mi-a dispărut. Ia. Căutăm aici Sima. Mai e live? Mai. Gata. Bam. Deci, 540, 640 cu 700 call spread vândut, 470, 400 put spread vândut, stați 1200. Domnul Sima e pe puturi. Bun. 5800. Ok, mergem mai departe. Nu știu dacă Trump mai vorbește, nu-l văd aici. Imediat mai mă uit să văd dacă e ceva, dar nu-l văd pe Trump. Cred că a vorbit mai devreme și ăștia au înregistrat sau ceva. Nu văd. Bun, mergem mai departe. Închidem ETF-urile aici și încercăm să găsim un monthly returns pe BTC monthly
returns. Imediat. BTC monthly returns, ne uităm imediat să vedem dacă găsim. Imediat, cel mai probabil vom găsi. Bun. Hai să vedem. Bitcoin Monthly Returns, dacă sunteți pregătiți. Aici putem să vedem că pe aprilie avem un plus 14,76, cel puțin de când e acest screenshot. Putem să vedem aici ce s-a întâmplat în mai în trecut, ok? Când am avut aprilie verde. Putem să vedem în 2023 am avut aprilie verde, da? Pe puțin. Apoi ai avut mai roșu, minus 7% aici, în 2023. Putem să vedem că aprilie în sfera mai bună, spre deosebire de mai, în care mai ai ceva corecție aici pentru BTC, ok? Istoric. Dacă ne uităm în 2020 ai avut 34% și apoi 9%, în 2019 34, 36, ai avut 52%. Aici cumva nu se pupă neapărat dacă ai roșu să ai roșu și în mai. Neapărat cumva mai e nu ține neapărat cont de ce s-a întâmplat în aprilie. Știm foarte bine că avem și sell in May and go away de obicei, dar având în vedere că de prost a început, putem să vedem acest trimestru, am avut în februarie minus 17, martie minus 2, aici avem o lună bullish ianuarie și apoi două bearish pentru BTC și apoi asta un pic pe plus. Bun. Ce am mai văzut aici? Mai avut destul de mult verde între 2016 și 2020, inclusiv în 2020 când ai avut pandemia, ai avut aici destul de mult verde. În 2021, un an de bull market, ai avut roșii 2021, dar și 2022 care a coincis cu un bear a fost destul de roșu. Pe revenire ai avut 2023 cât de ok, iar 2024 am plecat mult prea bine, probabil de asta ai avut o corecție aici în aprilie și apoi mai a fost pe verde. Având în vedere ce cred eu, putem să vedem average-ul la 7, iar medianul la 3,17 spre deosebire de aprilie, unde average a fost la undeva la 13. Cumva nu e printre cele mai bune luni de la începutul anului pentru acest Bitcoin, dar putem să vedem ianuarie cam pare cel mai slab din astea, dintre ianuarie și mai, pare că ianuarie pare cel mai slab și apoi pe locul 2 avem maiul la nivel de slăbiciune. Având în vedere faptul că am avut atât de multă negativitate și totuși Bitcoin s-a ținut bine, e foarte probabil ca mai să închidă în continuare pe verde în ceea ce privește Bitcoin sau măcar să tranzacționeze o bună parte din luna mai pe verde. Totuși cred că fie la final de mai, fie în iunie undeva vom mai avea probabil un ultim shakeout. Poate veni dintr-o tăiere de dobândă mult prea agresivă, mult prea târziu, mult prea ceva care va deranja. Fie zice Jerome Powell la ședința viitoare că va tăia în iunie și să face price in până în iunie, adică pe această dobândă de referință. Fie ce că oprește quantitative tightening și atunci avem oricare altcoin-uri în mai, în toată luna mai și atunci la final sau în iunie înainte de FOMC din nou ai colecționat acești price in ca să tai dobânda. Deci dacă dă cumva senzația Jerome Powell că va tăia dobânda și va opri acea scoaterea banilor din circulație, probabil maiul va fi foarte, foarte bun, dar ulterior se va transforma într-un dump în momentul în care se va tăia dobânda. Okay? Dar vedem. Momentan asta e teoria pe care o am momentan. În continuare cred că mare parte din mai ar putea fi pozitivă aici pentru BTC și teoria mea era că până în FOMC e posibil piața să arate destul de bine și vedem ce se întâmplă după FOMC, probabil ceva corect, depinde de ce zice Jerome Powell atunci. Ok? Bun. Hai să vedem și ETH aici ce face. Timp scurt BTC bearish, mediu bullish. Asta am zis și eu, timp scurt pare că va corecta un pic. Vedem dacă ține 92 sau se duce în 88. Rămâne de văzut, dar măcar trebuie să țină 88. 88 la weekly este primordial pentru a rămâne într-un trend ascendent. Bun, azi de ETH și monthly returns. Vedem ce s-a întâmplat aici și ne speriem pe ETH și monthly returns. Imediat. Trebuie să o facem să găsim una la final de april. La final de april ne-ar interesa ceva. Imediat. Ar fi bună și asta pentru dashboard, este? Aceste monthly returns făcute ca lumea. Uite, o să-mi notez să le punem ca să nu le
Ca să nu le mai căutăm, mai bine le punem direct. Bun, hai să vedem că am găsit ceva aici, poate nu cele mai updatate ever, dar pare că am găsit ceva. Mergem pe asta momentan. Bun, aprilie e minus 13%, nu mai e minus 13%, hai să vedem cât e TH pe monthly. Acum ne-ar interesa să vedem cât e pe monthly, imediat. Mergem la ETH și o analizăm și pe asta imediat. Ok, bun. Deci, dacă ne uităm aici, putem să vedem momentan un minus 2% momentan pe luna aprilie. Asta în continuare ar putea închide pe verde? Nu pare că vrea să închidă pe verde aici, deoarece cât mai are? Mai are 5 ore. 5 ore ca să închidă peste cât? Regiunea asta de aici, pe Binance, ar fi la nivel de 1822. Să închide peste 1822 la close-ul celălalt, peste 1822-26 ca să poată să închidă pe verde. A fost acolo, am putut să ține nivelul ăla. Nu cred că va ține și ai 1, 2, 3, 4, 5 luni. 5 luni ar fi pe roșu. Nici aici n-ai, aici ai văzut 3 luni, okay? Aici ai văzut 2 luni. Nu prea are. De obicei, în zonele de bear extins, ca aici, în 2018, asta s-a mai întâmplat. Dacă credeți că aici e rău, aici probabil ați fi ieșit și ați fi plâns mult mai rău. De aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 luni în care oriunde ai fi cumpărat ETH și ai fost pe minus, oriunde. Și aici s-a schimbat un pic trendul în regiunea asta. Nu înseamnă că va face 7 luni de data asta, e posibil să termine 5, posibil având în vedere că a testat 100 EMA-ul aici, linia albastră care de-abia se printează un pic pe monthly aici, e posibil ca asta să fie, să zicem, zona de bottom pentru ETH, dar asta nu înseamnă că nu mai poate retesta regiunea asta de aici înainte de urcare, cum a făcut și aici, dacă observi. Aici a stat noiembrie, a stat decembrie, a stat ianuarie, a stat februarie, cu toate că mai a avut tentative. Dar ulterior a retestat până la 98 și a avut swing-uri până la 131 și a stat 1, 2, 3, 4 luni aici în care nu s-a întâmplat absolut nimic în zona de bottom și de-abia apoi ți-a avut breakout-ul ăsta în zona superioară. După apoi a avut colecția aici și un pic mai departe. Ok? Bun. Dar, acum, dacă ne întoarcem la premisa noastră de aici, la nivel de cum arată ETH, bun, putem să ne uităm la asta 2025, că aici putem să vedem un minus 2, spre deosebire de februarie și martie, în care a avut minus 32, minus 18, minus 1, aici a fost chiar bine în ianuarie, unde în ianuarie putem să vedem average-urile. Țineți cont de average-urile pe Bitcoin și average-urile pe ETH la nivel de sezonalitate. Asta are un average de 33% pe luna ianuarie față de Bitcoin care avea 2 sau 3, nici nu mai țin minte exact. La nivel de aprilie avea o sezonalitate de plus 17 aici. Uite cât de bun, adică cât de bune erau în zona de sezonalitate. Proastă erau iunie, iulie, august. Poate data asta e foarte diferit și o să ai zona asta de sezonalitate negativă și o să ai poate iunie, iulie, august, septembrie pozitiv aici. Se poate schimba dinamica sau poți să ai tot anul pe corecții până în decembrie, ceea ce e foarte improbabil. Având în vedere că ai avut ianuarie, februarie, martie, aprilie, 4 luni aici, o să ai cel mai probabil pe roșu. E posibil mai să aducă ceva relief. Unde a mai stat așa prost? Niciodată aproape. Aproape niciodată n-a mai stat așa de prost la un început de an în istorie. E istorică asta la început de an. Adică a mai stat la jumatea anului, dacă observi aici în 2016 când s-a listat 11 pe aia, regiunea asta de aici, a mai stat aici negativ mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie, că vorbeam mai devreme în 2018, care a avut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 luni aici la rând pe corecție după ce a avut un relief, dar la început de an niciodată n-a stat de prost. Niciodată. Bun, aici cum s-a terminat? S-a terminat cu plus 18% după multe luni de corecție aici, în care a avut 13, 21, 4, 34, 17, 15 și a culminat cu noiembrie, în care a văzut minus 42% pe ETH într-o singură lună, după ce mai luase până atunci destul de mult, adică mai luase 60% până atunci, aici în zona de 2018. Ok, și ai avut 2024, ai avut aici 3 luni, iunie, iulie, august, în care august a culminat cu minus 22%. Bun, maiul depinde foarte mult de upgrade, depinde foarte mult de staking, dar zic eu că fie mai, fie iunie, probabil aici vei pune un dildo destul de frumos pentru ETH verde.
suntem 2024, ai avut un plus 24%, dar overall mai slăbut, să zicem, 2023 pe roșu, 2022 pe roșu, 2021 pe roșu. Aici ai avut 3 ani consecutiv în care maiul a fost pe roșu cât de cât, dar începuse foarte, foarte bine sau bine anul, mai ales aici, în regiunile astea, dar și aici ai avut 8-12, ai avut câteva luni cât de cât de plus. Concluzia în ceea ce privește acest Ethereum, e posibil să tranzacționeze mai sus în mai, posibil să se crească bottom chiar aici, dar e posibil să dureze, după cum am văzut în trecut, ceva timp de tatonare în zonele de jos înainte de un breakout. E posibil ca vara pentru ETH să fie bună, spre deosebire de tendință, care tendința e că nu e bună, chiar și toamna ar putea să fie bună acum pentru ETH, spre deosebire de începutul anului care a fost unul dezastros aici pentru ETH și vedem ce mai vin și pe zona de update. Bun, mergem mai departe și facem analiză pe ETH acum. Bun. Dacă ați ajuns să vă uitați la Mercuri pentru politică și cripto, e grav. Nu știu, văzusem ceva că Vlad Mercuri postase despre Nicușor. Da, nu știu ce a mai făcut și a schimbat, să zicem, contentul din cripto în sfera politică. Nu știu, nici nu m-am uitat sincer să vă zic la video despre Nicușor, dar majoritatea lucrurilor, să zicem, pe care le vezi, să zicem, scoase despre un candidat sau altul, vin din diferite direcții, știi ce zic? Adică dacă omul trebuie să zice, am luat bani de la anumite persoane, dar și toți din TV, mi-ai dat bani, nu mi-ai dat bani, nu știu, e o harababură în zona politică. Bun. Mai departe. Hai să mergem pe ETH aici. Pe ETH mergem pe daily la o analiză. Bine. Spre deosebire de zonele astea, e o diferență aici, momentan. Diferența e că aici ai urcat peste 21,9 EMA, linia roz, linia albă, rejectare instant. Ai urcat aici din nou, rejectare instantă. Ai urcat aici din nou, rejectare instantă. Ai urcat din nou, rejectare instantă, rejectare și aici. Aici pare un pic diferit, la fel ca la Bitcoin și pare un pic lăguit în continuare aici, având în vedere că ai un minim. Nu asta am vrut să fac, ci asta. Ai un minim aici, ai un minim în urcare în regiunea asta. Hai să mergem pe altceva pe ETH, că nu-mi place graficul ăsta. Vreau pe Coinbase. Așa, bun. Oricum ăsta era aici făcut deja. Bun, ai un minim în urcare și dacă te uiți la EMA-uri, cumva găsești același suport pe care l-a găsit Bitcoin la început, înainte să-ți ruleze zonele superioare. Dacă ar rula similar cu Bitcoin, ai avea 1956, care rămâne target momentan aici, 1993 și week-ul ăsta din martie și desigur regiunea asta superioară de 2044, care desigur zona asta de aici coincide cu 55 EMA-ul, care va da probabil ceva rezistență odată ce urci peste, de asta zona asta de 1954 poate fi rezistență și apoi 100 EMA-ul care coboară și probabil în câteva zile va fi la 2047. Arată în continuare binișor atâta timp cât, uite, astăzi vezi că ți-a testat 1733 aici pe Coinbase și ți-a găsit suport peste zona asta. Foarte relevant să închide peste 1767 astăzi, foarte relevant să țină 1753 pentru continuarea trendului, care nu arată rău aici în continuare pentru ETH și pare din nou reacumulare range-ul ăsta pentru zonele superioare și rămân în continuare bullish. Okay? RSI-ul, la fel ca la Bitcoin, poate să vină un pic mai jos pe termen scurt, dar ulterior cred că va tinde spre regiunea asta de aici, pe care n-am mai atins-o din noiembrie, la fel ca Bitcoin în range-ul ăsta, dar știți foarte bine, Bitcoin e pe aici, ETH și pe aici. Un pic lăguit în continuare, okay? În continuare lăguit momentan. Bun, la nivel de weekly, ce trebuie să facă? Nici măcar n-a testat 9 EMA, care vine la 1904. Desigur, de obicei ai week-uri peste regiunea asta. 1955 din nou, 2045 din nou, niveluri frumoase. Ce vrei să vezi? La fel ca la Bitcoin, suport aici, urcare peste nivelurile astea și atunci îți schimbă și ăsta trendul. La fel, pupare între zona asta de aici de 200 și 21, dar la nivel pozitiv și atunci putem vedea același lucru ca Bitcoin. Pare lăguit un pic, pare că așteaptă niște vești aici. Volumele sunt destul de decente pentru un și am mai vorbit asta în volumul ăsta de aici, foarte, foarte bun din zona asta, dar și ăsta. Vrem să mai vedem un pic, dar e decent, rămân pozitiv aici în materie de ETH și de Bitcoin. Aici pentru perioada viitoare, cred că reacumulăm regiunea asta și mergem mai sus. Okay? Mergem mai sus. Aici pentru ETH și pentru Bitcoin. ETH BTC
are și el destul de mult spațiu de manevră, nu zberici nici pe ăsta, pe termen scurt, nici măcar median, deoarece din nivelul ăsta de aici poate foarte simplu, cum am mai făcut și în trecut, să-ți facă urcări spre 21 și 9 EMA. Momentan poți să vezi 21 EMA, ai avut deja o încercare aici, dar ulterior cred că va sparge nivelul ăsta și va atinge spre 55 EMA, pe care nu l-am mai atins de aici din ianuarie, de la începutul anului, care ar fi undeva în regiunea de 2.1-2.2, adică n-ar fi extrem de mult aici că să facă asta, iar la nivel de EMA pe weekly e aici dezastru, având în vedere că ai zona asta 2.2 și apoi ai 2.6. Deci ai mult spațiu de manevră cu RSI-ul, care o să ne uităm și la spot imediat. RSI-ul care vine în regiunile astea foarte, foarte de jos aici, istorice, nemai atinse de la început din 2016 pentru ETH-BTC. Hai să un pic și la RSI aici pentru ETH, să-l analizăm un pic mai bine. Bun, la RSI din nou ești în zona asta în care n-a atins-o de prea multe ori, dacă ne uităm aici. De 4 ori, și am mai vorbit de asta. Aia 4 ore când se atinge nivelul ăsta de aici, de obicei sunt niveluri macro de reacumulare, 2016, 2018, 2022 și 2025 aici pentru ETH. Okay? Deci și ăsta apare la nivel de bottom. Dacă te uiți la stocastic aici, poate să stea. Dar poate să stea, că eu nu știu, poate să stea în range-ul ăsta de aici, dar overall e foarte, foarte low. Foarte, foarte low pentru ETH, pentru monede ca ETH. Și ulterior probabil va avea o urcare și ai foarte mult spațiu de manevră aici pentru ETH pe zona superioară. Iar MACD-ul din nou spune povestea aici, la fel ca la Bitcoin. Cum a spus-o și aici, în nivelurile astea, o spune și aici. Deja sellerii ai 1, 2, 3, a 4-a săptămână în care nu mai au control aici. Absolut, în ceea ce privește ETH și cumva au tot vândut, nu mai pot să o țină, similar cum ai văzut aici, similar cum ai văzut aici, similar cum ai văzut aici, toate astea zone de reversal macro în ceea ce privește ETH. Bine, în continuare aici, bine în continuare, la nivel de preț și EMA-uri, am mai zis, poate să meargă până în 2300 lejer, până în 21 EMA și trendul de fapt să nu se schimbe aici în materie de ETH. Bun, cam atât. Rămân pozitiv, probabil zone superioare mai devreme sau mai târziu aici. Pe termen scurt, după cum vedeți, n-arată prea bine. A dat foarte mult aici, pare că vrei o mică corecție, la fel și RSI mai putea corecta un pic pe termen scurt. Deci pe termen scurt, mai ales că mâine și joi, posibil corecție, dar pe termen median ar putea vedea mai sus și ETH și Bitcoin-ul. USDT.de, ca să ne confirmăm un pic bias-ul aici în ceea ce privește această analiză tehnică pe care o facem în regiunea asta. Imediat ne uităm. Bine la nivel de weekly. Bine la nivel de weekly pentru piețe, deoarece ai venit din nou 5.2 și ai rejectat aici pe timeframe-urile mici imediat din regiunea asta și acum apare că cumva ai acumulat aici și aveam un target în regiunea de 5.2 și ziceam că probabil vom merge aici, piețele vor corecta un pic, dar ulterior dacă te uiți pe weekly, în continuare arată fenomenal de bine aici USDT.de pentru piețe, deoarece a făcut ceva similar ce ai văzut aici între decembrie 2023 și august 2024, corecția asta mare cu urcări de piață și apoi din nou aici poți să vezi ceva similar. Bine USDT.de. Dominanța în continuare este sus, deoarece nimic nu s-a schimbat la nivel macro de lichiditate. 64-59 pe TradingView aici. Ok, a făcut din nou un all-time high, ia să vedem. Da, a făcut din nou un all-time high, dar trade scurt, gen pe termen, pe zona asta, că all-time high nu poate să facă, având de vedere că all-time high a fost aici, în regiunile astea, adică nu poate să-l facă, regiunea asta de tot, de când s-a listat. Okay. Pe termen scurt, ziceam, deci pe termen scurt pare că ți-a mai făcut aici un mic all-time high, dar imediat cum a încercat, au dat înapoi aici. Au dat înapoi din regiunea asta, ceea ce arată cât de decent. Îți arată că probabil dominanța când arată așa, de obicei Bitcoin corectează și lucrurile stau mai bine pe zonele astea. Asta ți arată această dominanță aici, cum ți-a arătat și nivelurile astea de aici, când Bitcoin în continuare a avut ceva probleme. Când ăsta a urcat și dominanța. Când a urcat Bitcoin, a urcat și dominanța. Adică când a urcat dominanța, a urcat și Bitcoin. Cum vrei să o iei, să o dai. Ok? Bun. Cam atât pe Bitcoin și ETH și overview. Poate un total 3 ne-ar mai ajuta un pic aici. Un total 3 care stă bine în continuare la macro. Stă binișor aici dacă observi. Ai avut nivelul ăsta de reacumulare, această zonă din nou de reacumulare și încă o dată aici.
Ok? Și încă o dată aici are același lucru similar cu nivelul ăsta dintre martie 2024 și septembrie-octombrie. Aici cât a ținut din topul ăsta? A ținut de aici din martie până când ai pus bottom-ul și a ieșit undeva octombrie. Martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie. 7 luni a ținut aici. Aici hai să ne uităm. Decembrie, momentan ești în aprilie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, ești în 4 luni. Ai mai putea avea, asta nu înseamnă că neapărat trebuie să stai de mult în lateral cât ai stat aici. Dar pare că e destul de similar. Cred că acest total 3 se va tranzacționa ceva de genul ăsta la un moment dat, doar ce la macro în continuare arată foarte, foarte bine. Total 3 care exclude Bitcoin și ETH, adică zona de altcoin-uri mai mult aici. Pare din nou într-o reacumulare atâta timp cât ține nivelul ăsta de 589 de miliarde. Okay? Mi se pare interesant. Bun, hai să trecem și un pic la altcoin-uri aici, înainte să ieșim. Vedem ce s-a întâmplat și la debate-ul vieții. Gol Inter. În tare trebuie să-ți placă ceea ce faci încât să oferi așa info prețioase pe gratis. Mersi, Daniele. Mersi și eu. Envy, întotdeauna am dat tot ce am avut, indiferent unde am fost, ok? Indiferent unde am fost, deoarece apreciez comunitatea foarte mult și da, chiar îmi place ceea ce fac, altfel n-aș mai fi fost aici. Ok, bun, eu cred că live-urile lui sunt filmate, că nu are nicio treabă cu chat-ul. Nu este adevărat, dar având în vedere acum că nu sunt la setup-ul meu real, n-am 2 ecrane, mi-e greu să mă împart când n-am 2 ecrane și de asta poate ți se pare ție că nu văd chat-ul. Dar uite, având în vedere că ți-am citit comentariu, chiar ăsta este live, fără script, fără prompter, fără nimic, îi dăm ca lumea dintr-una într-alta 2 ore 16 minute doar din creier. Bun. Ia zi, ce părere ai despre Trump în 2 cuvinte? Despre Trump, păi Trump n-a făcut ce trebuie din punctul meu de vedere, trebuia să le apărând, cum am mai zis. Nu poți să te pui cu toată odată și să crezi că nu se va sparge nimic în capul tău. Acum pare că își revine un pic la realitate și încearcă niște dealuri care desigur vor duce la probabil la piețe care vor avea ceva urcări, plus va trece acel buget cu taxele reduse și atunci din nou ulterior asta ar însemna mai mulți bani pentru cetățeni într-un fel sau altul, cel puțin în primă fază. Și atunci din nou o să ai o zonă de hype pentru el. Va fi președintele extremelor, o să-l iubești, o să-l urăști, o să-l iubești iar, o să-l urăști iar, că ăsta e Trump și ăsta a fost toată viața. Bun, ceau, îmi place să beau aici un GB transparent, zice Alexandru Voicu, mă bucur. Bun, mai departe, mai iau o pauză, am băut niște apă aici 2 ore, nu mai stăm mult, mai facem niște analize și am văzut 2 superchaturi aici, mai facem și niște analize la altcoin-uri și ieșim și ne auzim duminică, de fapt ne auzim vineri, nu duminică, vineri și duminică, deci o să avem live-uri. Îmi cer scuze atunci, nu trebuie să-și cer scuze. Probabil ai avut o impresie că nu mă uit pe chat, dar de obicei am alt setup, poți să te uiți la live-urile precedente dacă ești nou, poate, pe canal. Bun. Dacă mă uitam în ultimii 4 ani la desene animate, învățam și mai mult și aveam și mai mulți bani. Fantomă, cine te-a ținut? Te-am ținut eu să nu te uiți la desene animate. Uită-te la desene animate. Bun, având în vedere că ești pe live, pare că totuși nu desenele animate sunt importante atât pentru tine. Bun, 2 secunde aici. 2 secunde. Că am primit ceva de la X Support. Ok. One of your recent posts caught our attention during a standard content sweep. A second just to ensure everything is aligned community standards. Nu știu care. Păi care e? Îmi opresc ăștia conturi. Nu știu care. Nu știu nici dacă e adevărat sau nu. Bun. Nici nu pot să apăs să văd despre ce e vorba. Bun. Că cine știe vor să-mi hăcuiască ăștia conturi. Bun, și nu apăs nimic. Sunt nou. Există oameni noi care vin să învețe despre investiții în această perioadă în care nimeni nu vrea să audă de ele. E ceva. Ai ajuns în momentele bune, în momentele în care vrei să acumulezi, în momentele astea. Acum nu știu dacă ești nou
pe canal sau noi investiții sau asta rămâne de văzut. Bun. Bun. Mai departe. Salutare, ce facem cu ETH? Eu îl acumulez până dorm sub pod. Eu, deoarece cred că da, nu pun toți banii în ETH, dar acumulez în continuare, mai ales dacă mai scade sub zone, nu știu, de low, sub 1000 terestri. Bun, deci îl acumulez și am răbdare. Atât. E atât și nimic mai mult. Bun, mergem mai departe. Mergem mai departe și mă uit aici să văd ce super chaturi au fost. Sau o analiză pe PERP. Hai să vedem ce face PERP. Dacă zici că PERP este important de analizat, încercăm. PERP USD. Deci PERP USD. Bun, cred că ăsta e. Hai să luăm așa. Să-l vedem. Bun, în plus 16% azi un fake out sub nivelul ăsta de undeva la 29, binișor pe termen scurt înapoi în 54 cel mai probabil, aici din nou așteaptă-te ca să facă un maxim în scădere. La ce mă refer? La asta și probabil undeva aici până în 78 de cenți, 68 să-ți facă un nou maxim în scădere aici. Ulterior arată bine, cred că pe termen scurt îți atinge 41,55, probabil vei vedea corecție din zona aia. E ăsta un bottom, n-ai cum să zici așa ceva, momentan, până când ăsta nu-ți rea weekly peste un 55 și îți menține regiunea asta și încearcă regiunea superioară, nu prea poți să zici. Momentan, binișor, măcar că ți-a făcut bounce de aici și nu s-a dus mai jos. Măcar ăsta e semnalul bun, că ar putea să întoarcă în range-ul ăsta de ceva distribuție, acumulare ce a fost aici, în regiunea asta pentru ăsta. Da, higher aici, mai sus pe regiunea asta să uităm la un 29 EMA, da, regiunea de 45-54 probabil este în target și apoi corecție pentru el, pentru domnul Perpe, pentru PERP. Bun, mai departe, salutare comunitate, ce costi mai bit, like aici până la final de an, o părere, BTC TIA merită schimbat acum, are potențial de X-uri mai mari, TIA, mersi. Hai să nu uităm pe TIA, dacă tot ai adus discuția la TIA, hai să vedem TIA USD în primă fază, TIA USD. Celestia. Hai să ne uităm la Celestia, să vedem ce se întâmplă aici pe Celestia în primă fază. Încearcă aici din răsputeri un bată. N-a putut să țină nici acum 21 și 9 EMA. Și ai în continuare seller pe această TIA aici. Partea bună e măcar să-ți țină nivelul ăsta. Hai să ștergem aici și să-l refacem. Măcar să țină nivelul ăsta de aici, un nivel foarte important și poți să observi de ce, dacă te duci un pic în trecut, poți să observi week-ul ăsta de aici din martie 2025 în 2.63, poți să observi suportul ăsta de aici, poți să observi acest fake-out cu rezistență de aici când te-ai dus înapoi în regiunea asta de jos, poți să observi această rezistență de aici când ai urcat, deci ai mai multe puncte aici, poți să ți le pun așa, ai mai multe puncte de suport și rezistență aici relevante. Ai avut niște volume bune aici, niște volume proaste aici de selleri, adică încă mai ai, de vreme când urcă, mai ai ceva selleri aici care trebuie să scapi de ei, dar bine, atât timp când ține 2.64, targetul ar fi 3.2 aici pentru această Celestia. 3.1, 3.2 în primă fază la nivel un pic intermediar micro. Unde se schimbă trendul și putem deveni bullish la macro, adică să ne gândim la peste $10, peste zona de 4.4. 4, 5, 6, peste nivelurile astea de aici, dacă poate să le reia, ăsta ar putea fi cumva zona de bottom în range-ul ăsta și atunci ai putea vedea, dacă facem zoom in, ai putea vedea zonele astea de aici 8, ai putea vedea 10, ai putea vedea chiar spre zona de all-time high. Dar întâi trebuie să luăm pas cu pas aici, trebuie să țină regiunea asta, să testezi range-urile astea, cumva să intri din nou în regiunea asta de aici, de-abia apoi putem vorbi de zonele superioare. La suport, din nou pare că la suport îmi place, în continuare bullish pentru TIA pe termen scurt, poate chiar median, lung rămâne de văzut, trebuie să-mi schimbe anumite zone, dacă punem aici un VPVR și imediat vă zic unde aș mai acumula asta, dacă punem aici un VPVR se pupă excelent regiunea asta de 4-8 cu acest point of control unde s-a tranzacționat foarte, foarte mult. Dar cumva poți să o treci pe asta marea, adică 6, 7, nivelul ăsta, sau să zboare spre nivelurile astea de aici, că nu mai are nimic. Dar trebuie să treci marea cu ăsta și atunci ar putea face acea minune, acea magie, acea vrăjitorie de care sigur vrem tot să o fac. Ok, bun, dar la următorul nivel care m-ar interesa ar fi cel mai probabil sub zona de 2, poate 1.5, regiunile astea de aici, până atunci nu mă mai ating. Bun,
TIA BTC, ăsta greu. Invalidat analiza asta, nici măcar până aici n-a putut să ajungă. S-a invalidat când a picat sub nivelul ăsta de 0,057. Odată ce a făcut asta, din nou un maxim în scădere aici. A venit aici, văzând dacă invalidează și pasta. Momentan asta poate să fie în cărți aici, această zonă de șerpuire cu un target în 0,05. Hai să ne uităm la RSI cum arată. RSI pare că ar mai vrea un pic mai jos în primă fază. Clar că aici o să-ți facă un nivel de reacumulare în range-urile astea și o urcare, dar pare că mai e un pic până în nivelul ăla. Să ne uităm și la un MACD aici. MACD-ul un pic pozitiv, iar prețul scade. Asta nu e grozav. Iar stocastic pare că șerpuiește regiunile astea de jos și ar vrea încă o dată spre nivelurile astea întâi. Concluzia pare că va retesta măcar week-ul ăsta de aici de 0,0264. Nu mi se pare. Mai repede pe ăsta îl aștepți să-ți facă măcar ceva de genul ăsta. Adică să fie vin aici, facă ceva de genul, să facă asta. Minim, măcar să-l aștept să facă ceva de genul ăsta înainte să vrei să poziționezi ceva cu un target probabil în regiunea asta de aici. Dar nu m-aș atinge de ăsta. N-arată în continuare prea fitness, chiar dacă corecția este una babană. 94% versus BTC aici. Bun. Mai departe, unchiul e mai tânăr ca noi toți. Cine? Domnul Sima? Da, e a treia tinerețe. Cum vezi finalul acestui ciclu? La ce te referi? Altcoin-uri, nici măcar n-am avut un ciclu pe ele. ETH a dus jumătate de ciclu. Jumătate de ciclu spre all-time high nu l-a făcut a doua parte. Bitcoin, da, e în ciclu similar cu în trecut, cel puțin momentan, și ar putea fi 130-150, are despre 150 la nivel de Bitcoin la top, dar e foarte greu să știi cineva unde e top. Ai anumite zone, am discutat în live-ul precedent dacă te uiți, am vândut 103.000 deoarece credeam că acolo ar fi un top local, nu final, și ar mai fi zona următoare 125-150 plus în care aș mai vrea ceva să execut în momentul în care Bitcoin urcă spre nivelurile alea pe care eu le numesc blow off top. La nivel de altcoin-uri, e posibil ca în momentul când Bitcoin îți reia 100.000 și urcă, e posibil ca de-abia atunci, combinat cu o inflație mai scăzută, combinat cu o tăiere de dobândă, combinat cu încetarea scoaterilor bani din economie, să ai și zona lor. Zona ETH și zona Solana, dar și zona altcoin-urilor extinse din top 100-200. Bun. A schimbat ceva SUI în ETH, ce părere ai? Cred că ar avea ceva potențial mai mare ETH de aici decât SUI. La nivel de potențial de urcare, SUI în continuare are capitalizare în continuare mică față de ETH. Trebuie să te gândești cât ai SUI, cât ai ETH. Dacă deja deții o poziție mare de ETH, nu ai mai vrea să muți din SUI. Dacă totuși poziția ta de SUI e mult prea mare, atunci ai vrea să te rebalancezi. Nu e sfat financiar, asta aș face eu. Dar uite și la nivelul tău de risc, că și el e important. Pe partea asta, poate SUI ar putea avea un risc mai mare decât ETH în viitor, dar din nou tu știi care e profilul tău de risc și cât deții la nivel de procentaje. N-aș vrea să dau un sfat financiar având în vedere că nu văd portofoliul tău cum este împărțit, ca să știu exact. E doar ceva ce aș face în caz că aș avea prea mult SUI ca pondere în portofoliu. Bun. Ieșim deoarece e și dezbaterea, e și Champions League în același timp și desigur ne auzim, cel mai probabil ne auzim vineri la zona de șomaj. Bun. Mai e ceva aici, să vedem ce urcă, dacă mai e ceva de analizat. Binișor, asta ce malcorurile în continuare arată bine aici, arată destul de bine în zonele astea, minimul care de obicei ai continuă spre zone superioare, ar fi 00912 aici pentru BIM de exemplu. Ce mai avea aici? Dimension și el decent, probabil ulterior va testa spre 0.48 aici, decent spre origine cât de bottom. XMR-ul în continuare arată bine după pump-ul ăsta, până și XMR-ul a pompat aici, după ce are acumulat din 2021, s-a stat în lateral, pompează până și ăsta în nivelurile astea de aici. E-Gold până și el pare că ar vrea un pic mai sus la un moment dat. Dacă ne uităm un volum destul de bun aici în zona de bottom, ulterior trebuie să se măcar 22 nivelul ăsta. Dacă cumva piața poate pe termen scurt, dar din nou a făcut același lucru. Vezi? Minimul care ține nivelul ăsta de aici, din zona asta, destul de bine, atât timp cât ține nivelul de 15-6, binișor probabil mai sus aici cu timp. Azi avem și DXY-ul. DXY-ul pare că e pregătit de un pump aici după ce a căzut destul de mult, mai ales că mergem și spre zona de FOMC. E foarte probabil până în FOMC ăsta să urce
adică până miercuri, arată bine de bottom, probabil îl vei vedea un 101.8 la FOMC, uite, lăsăm zona asta de aici, dar probabil va urca. Asta înseamnă că euro-USD va corecta, ok, adică va urca dolarul în paritate cu euro în perioada viitoare, cel puțin asta arată graficul ăsta. Ce mai vedea aici interesant? Zona de commodities, unde e inflația? Se prăbușește crude oil. Mare atenție, se prăbușește crude oil. Nici măcar n-a putut să aibă pump până aici, până în 67 înainte de corecție. Da, de asta se arată că inflația nu are nicio treabă. Asta de obicei când urcă petrolul, ai inflație, când scade, ești într-o zonă în care vrei să tai dobândă doar ce inflația pic. Doar ce inflația pic, vezi cazul ăsta de aici, 2018, vezi că asta aici 2019-2020, când ăsta pe futures a fost la negativ, a atins 10 aici pe spot, dar a fost la negativ. Și uite ce s-a întâmplat când inflația a urcat în 2022 și când au început dobânzile. Aici, da, vedem cât de sus era petrolul în regiunea asta de 122 și a stat aici până în 2023 și apoi când ăsta a corectat și Jerome a corectat. Se uită cumva la ăsta cel mai probabil. Asta îți zice că e cam cazul. Îți zice că e cam cazul, domnul Powell. Acumuleze asta, am și scris pe Twitter, intrați la mine pe X. Am și scris pe X mai multe. Bun. Mai departe, natural gas, da, ziceam că pune bottom aici, probabil vom rula un 3.56 la natural gas. Rice mai sus, grâu un pic mai sus și cam atâta, zice aici, un pic urcă și acest wheat futures. Bun, ce mai avem? Mergem și la Treasury Bonds, US 30 astăzi urcă un pic, celelalte corectează, nu e chiar așa rău, US 2 chiar corectează aici mai mult. Hai să vedem inversiunea, care e interesantă de observat. Inversiunea urcă. Inversiunea asta, că urcă peste 1.03, intri într-un scenariu de recesiune, mai ales combinat cu GDP-ul, care și ăla a venit la minus 0.3, cumva asta destul agresiv. Jerome din nou ar trebui să uite aici destul de atent ce s-a întâmplat în trecut și să se gândească dacă vrea să taie și ar trebui să taie. Toți indicatorii zic că Jerome taie, că altfel vei tăia din frică, panică și vei face un crash mare. Un crash mare. Bun. TLT-ul aici, un pic în corecție astăzi, dar încearcă un bottom și TLT-ul aici, în regiunea asta. Bun, ce mai avem? Metale, aurul corectează și el, blow of top, asta înseamnă blow of top, Bitcoin a testat de-abia regiunea asta de 2447 dacă e să-l combin cu aur, apoi aurul a făcut asta, a mers în zona de 2618, vedem aici blow of top, un 3500 și momentan pare că și ăsta va corecta, arată bearish. Atâta timp cât ține 3.323 rezistență, targetul înapoi aici, în primă fază desigur 3196 și apoi regiunea 3143. Dar silver aici tot și copper, cupru corectează aici și toate metalele corectează de pe lume, inclusiv aluminiu aici corectează, destul de agresiv. Bun, am făcut și Treasury Bonds, ce n-am făcut? Stonks, hai să vedem, Snapchat, nu știu, probabil au zis ceva, a avut earnings-urile, este? Da. Au avut earnings-urile aici, acum o zi, două, ieri chiar. Și probabil s-a întâmplat ceva aici la earnings-uri. Aș băga mâna în foc. Că așa e. Și volume destul de mari și un plus minus 14. Probabil, nu știu, și-au văzut zona de profitabilitate în scădere sau ceva de s-a întâmplat aici pe Snapchat. Nu știu, nu m-aș apropia de Snapchat, sincer. Nu, sunt altele mult mai bune. VIX un pic azi urcă pe ceva incertitudine politică. Aici combinat cu acel posibil atac cibernetic care de fapt n-a fost și vorbim și despre asta un pic la final. Moderna aici ne putem și la ea un pic pe urcare, poate vine o a 15-a pandemie, având în vedere că Moderna urcă un pic aici și a atins nivelurile cât de bată, m-a dat tot înapoi Moderna, de aici a pus undeva 3700% și acum pare că în sfârșit ajunge în niște niveluri bune aici Moderna. La fel și Pfizer, interesant, aici ajunge în niște zone interesante la nivel de acțiuni, nivelul ăsta de un 21, GMU, PLTR-ul probabil o să mai vând ceva, sunt long PLTR de pe aici, de prin regiunile astea, probabil să mai vând ceva, am vândut deja vreo 20%, dar aici aș mai vrea să vând dacă se apropie de zona asta. DXY am zis de el, BABA aici în lateral, absolut nimic, hai să vedem S&P-ul ce face, că asta ne interesează.
Un pic corectează aici, minus 0,77 la nivel de monthly pe închidere. Vedem că a fost la 4800 și acum închide la 5500, un fel de ETH aici. Vedem plus 13%, minus, da, a recuperat 13% aici, a recuperat din bată. Iar acum închide pe un minus 1,7 aici pe monthly. Adică foarte decent la nivel de EMA-uri, a închis în continuare bine peste 5300 aici, 21 EMA. Ăsta, dar un pic sub presiune, probabil va mai retesta minim 5300 la un moment dat în timp. Ăsta. Nasdaq și el corectează, dar Nasdaq cu pe verde spre deosebire de S&P, bine aici atât timp cât închide pe verde și atât timp cât nu pică sub 11.524, dar bine. Bun, cam atât pentru astăzi, ne auzim oricum vineri. Ne auzim oricum vineri. Deci am dat atacurile cibernetice, n-au fost, ci că ei au zis cei din Spania și Portugalia, au zis că domnule, au fost niște vânturi care au fost mai calde într-o parte, mai reci într-o parte și acele rețele prin care trece electricitatea au fost cumva afectate, nu știu, e ceva foarte ciudat dacă mă întreb pe mine la nivelul ăsta, adică pare ceva foarte, foarte ciudat să dai vina pe asta. Acum mergem cu povestea asta mai departe, știu că să fac cercetări în continuare că a fost un atac cibernetic sau nu, ținem ochii ce se întâmplă pe India cu Pakistan, să vedem ce se întâmplă acolo, dacă e ceva relevant, vedem dacă lovesc companiile astea acum care raportează, probabil o să fie cât de cât ok, decente aceste raportări, vedem ce se întâmplă până vineri la șomaj. Numele meu, Daniel Niță, aveți butonul de like aici, aveți și X, mă găsiți real Daniel Niță, le găsiți pe toate în descriere, ne auzim pe următorul. Stay safe, much love! Welcome. It's the American public. And flim flam RS. I think the rules and the regulations. Banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
colleagues and I remain